primul lucru care trebuie să ai când te duci cu cineva pe munte, nu le iei, mă, că e frumos și știe să vorbească. Bă, ce știe să facă omul ăla? Câtă experiență are? Dincolo de oraș există o lume întreagă. Exact. Cum facem să ajutăm pe oamenii ăștia să se ducă și să se întoarcă cu tot cu amintirile alea, să nu devină și o amintire pentru alții? Ăla care vine și îți plătește, își pune viața în mâna ta, mă. Responsabilitatea asta este fantastică. Eu am avut o teamă mare anul trecut în Uganda, George. Salvamentul, când îi prind pe ăștia pe munte, pe acești ghizi, se întâmplă să le dea și o mamă de bătaie. Sunt oameni care nu mai au ce căuta în anumite zone, ghizi, așa zici ghizi, care nu mai au ce căuta în anumite zone, pentru că li s-a dat interzis, frate. În anii care urmează, România va fi una dintre cele mai interesante, ca să nu zic sexy, destinații de munte din Europa. Și poate din lume. Undeva la munte acolo există niște curenți care te taie la genunchi și am simțit asta pe propria piele. De 15 ani mă tratez la genunchi pentru că nu mai am cartilage și asta se datorează faptului că am purtat bocanci fără shock absorber, pentru că am purtat pantaloni 3 sferturi sau scurți și mi-a atacat genunchi. Curenții ăia există chiar atunci când credem noi că sunt treji de veade, într-adevăr. Te taie la genunchi. Salutare tuturor și bine v-am regăsit de la IGDLCC, adică informații gratis despre cu care costă, și astăzi suntem din nou în studio cu un bun prieten de acum și unul dintre cei mai mari exploratori ai planetei în viață, David Neașu. Bine ai venit, David! Mulțumesc, George. Ai planetei mai puțin, poate ai țărit. Hai, lasă-l. Mulțumesc din suflet, George. Nu știam că suferi de modestie așa multă. Ba da. Da, un pic. Ajungem și acolo. Te să întreb de pinguinie, dar revin imediat. Înainte să trecem însă la podcast, trebuie să vă spun că acest episod este susținut de gb.ro, adică de Gadget Boutique. Află mai multe despre ei în descriere. David, bine ai venit. Sau bine ai revenit. Bine v-am găsit, oameni buni. Salut. Vreau să te întreb un pic, băi, e adevărat că nu sunt pinguini la Polul Nord? Nu stai că ai văzut pozele alea stupide. Știi care e povestea? Că m-am întors în 2009 din Antarctica și mă întrebau la niște posturi de televiziune dacă am văzut urși. Și am zis, băi, fraților, urșii nu sunt în Antarctica, sunt în Arctica. Deci este exact ca la Radio Yerevan. Ăștia n-au urși, au pinguini. Da. Și aia alții? Oamenii nu prea știu mulți dintre oamenii care m-au ascultat, nu știu care e diferența dintre Antarctica și Arctica. În Arctica n-am fost decât până dincolo de cercul polar, dar n-am fost la Polul Nord. La Polul Sud, în schimb, am fost și pot să spun că dacă vedeam o ființă, mi s-a spus când am ajuns atunci, în 2009, dacă vedeam o ființă, fie țânțar, muscă, animal, orice, în afară de oameni, ne dădea $1.000.000. Nu există. Pe continentul Antarctic nu există. Există la banchiză, există acei pinguini foarte frumoși pe care i-am văzut, dar i-am văzut în Tierra del Fuego, de unde am plecat, la Ushuaia, dar pe continent nu. Pe continent nu. Nu. Mi-a rămas în minte cum povesteai, dacă nu greșesc că ai zis și în carte, de mirosul Antarcticii. Miroase ars. Miroase ars, dacă vă vine să credeți. Erau minus la Antarctica miroase ars. Păi când e soarele sus pe cer, căldura aproape că nu o poți controla. Sunt poate plus 25-30 de grade și îți arde haina de pe tine, plovă, geaca, și e un miros de la de ars, exact ca și când pui, hai să spun, mănușile de lână când te duceai la pe sobă și se uscau, și mirosul acela l-am și acum în minte. Asta am pățit-o și în Alaska, când am fost în Alaska, în McKinley, dar mai ales în Antarctica. Și marea problemă acolo, în Antarctica, că era umiditate zero. Stăteam pe o calotă de 2400 de metri de gheață, pe un strat de gheață de 2000 și ceva de metri, 2400, îmi spuneau oamenii de acolo, cei de la stația de bază, și cu toate astea ningea 3 mm pe an. De-aia am și spus în carte și vă spun oricui că e aventura vieții mele, Antarctica. Aș fi vrut să mai ajung o dată și e greu, e tare greu. Ai povestit cât de complicat este să ajungi în Antarctica. Sunt teritorii care
sunt mai greu de accesat, poate, decât spațiul cosmic în curent. În primul rând îți trebuie o aprobare de la cei care organizează astfel de călătorii, ca să zic. Eu am avut șansa să fiu printre cei 8 alpiniști care am urcat pe vârful Vinson. Și pentru treaba asta am un an de zile, 2008, tot 2008, am dat niște teste. Uh-huh. În primul rând, nu teste de condiție fizică, ci mi-au fost controlate cumva realizările de dinainte de 2008. Adică au vrut să fie sigur că nu rămâi pe acolo. Exact, pentru că niciun alpinist n-a murit pe vârf, dar în avionul cu care am plecat din Punta Arenas am fost 42 de oameni. Și dintre ăștia 42, 8 erau pentru vârful Vinson, iar restul erau pentru alte activități, printre care și o fată, o franțuzaică de 24 de ani, care am aflat joia trecută am aflat cine era. M-am întâlnit cu ea cumva săptămâna trecută la o conferință. Tipa a venit singură și a plecat cu kite-ul de acolo, de la Patriot Hills, unde am ajuns și noi, a plecat cu kite-ul până la Polul Sud. Fantastic. Aia mi s-a părut cea mai mare nebunie, să pleci tu singură, fată de 24 de ani, cu un kite pe schiuri, timp de 800 de kilometri. Timp, când spun timp, înseamnă a făcut 3 săptămâni până acolo. Revenim imediat la IGDLCC după ce vă spun despre un proiect care promite mai mulți bani pentru energia ta din fotovoltaice. După cum știți, sunt prosumator de 8 ani și, la fel ca mulți dintre voi, îmi doresc și cred că merit mai multă valoare pentru energia pe care o produc și o injectez în rețea. Așa am descoperit pe cei de la Yellow Grid, o companie de tehnologie care vine cu o soluție interesantă. Practic, prin tehnologia lor, vor să grupeze micii producători într-o centrală electrică virtuală, un virtual power plant. Asta le oferă acces la piețele de energie, unde activează mari furnizori și poate ajuta să obțină un preț mai bun pentru energia verde produsă. Cheia sistemului stă în stocare, în baterii și în tehnologie. Cu ajutorul unui dispozitiv numit Yellow Box și a unei aplicații, pot vinde energia în momentele cu cel mai bun preț din piață. Găsiți în descriere un link către site-ul Yellow Grid și către interviul în care am discutat pe larg cu fondatorul despre cum funcționează totul. Cei de la Yellow Grid sunt la început de drum în România și vor lansa un program pilot. Vă încurajez să vă faceți propria cercetare și poate vă înscrieți pe yellowgrid.ro sau prin linkul din descriere. Sunt niște limite imposibil de trecut pentru 99,999% din populație. Părerea mea că limitele astea le impunem noi. Mi se întâmplă deseori să mă întâlnesc cu oameni mai tineri, oameni de o seamă cu mine, poate puțin mai tineri. Îmi spun că n-ar putea să facă ce am făcut eu. George, oricine poate. Trebuie să se împlinească niște planete, să se alinieze, ca să zic așa. Da. Eu am avut șansa să fac ce am făcut pentru că am fost printre primii români care am îndrăznit să plec. Dar unde vreau să ajung? Că noi despre explorările tale o să mai povestim, avem timp. Tu mai scrii acum la o carte. Exact. M-am apucat de a doua carte și sper că până la începutul verii să o scot pe piață și pe a doua. Deci după cartea înălțimilor, ce vine? Cartea supra-înălțimilor? Nu, George, e ceva mult mai... Într-o seară din septembrie, într-o noapte, am visat că trebuie să mai scriu o carte. Doamne ajută. Și eu am făcut... Știi bine că am fost împreună și oamenii trebuie să știe că sunt foarte... Aduc totul la simplu. Îi spun cartea inimilor, pentru că la mine inima e sinonimă cu dragoste. Și mi-am dat seama în noaptea aceea, în septembrie, de fapt, când am visat, că am mai multe inimi. Tot se numească cartea inimilor. Inimă pentru aventură, inimă pentru munte, inimă pentru junglă, inimă pentru prieteni, inimă pentru familie, inimă pentru apă. Habar n-am. Mai nou inimă pentru apă. Trebuie să vă spun un secret. Noi plănuim să ne vedem de mai bine de un an, iarăși. Deci trebuie să-ți faci planul cu un an înainte la David sau să ai noroc, pentru că e tot timpul între niște expediții, iar acum pleacă la apă iarăși. Plec în Columbia, da.
mai puțin de o săptămână și plec în Columbia. Dar nu oriunde în Columbia, că nu se duce în capitală. Mă duc în capitală, stau o zi, Așa. din păcate stau o zi și plec în junglă, în partea de est a Columbia. Am fost de 6 ori, George. Și cine n-a văzut Columbia, trebuie să o vadă neapărat. Așa ai zis și de superb. Africa aia. Așa am spus și de Uzbekistan, așa spun despre tot, despre Canada, despre Cercul Polar de Nord, unde am fost astă vară. Apropo de plecări, am 4 bilete anul ăsta cumpărate deja, până în octombrie. Ești ocupat. Trebuie să fotografiez calendarul, că eu nu-l țin minte, ca să știu când sunt plecat și când... Știu că am biletele scoase, mie îmi place să le am pe hârtie. Mă bucur că te-am prins aici, pentru că știu că alergi să scrii și la carte, mai ai și călătoriile tale și că ți-ai făcut timp pentru noi. Încurajez pe oameni să citească până la urmă Cartea Înălțimilor. Cred că este una dintre cele mai bune metode să îi scoți pe oameni din casă, să-i fugărești pe munte. Asta mi se pare o idee foarte bună, dar revenim la explorări, pentru că am început la aia cu pinguinul, că vreau să te bag un pic în zona aia. Tu ești unul dintre puțini români, mai avem câțiva, mai avem pe Ticu Lăcătușu, spre exemplu, care ați ajuns în zonele astea polare. În zone în care sunt atât de aride, cum ai zis și tu, extrem de uscat, dar foarte frig și total inospitalier pentru viață. Cu toate astea, în ultima perioadă, omenirea pare să fi prins așa o poftă din nou să ocupe polii. Cel puțin polul nord. M-ai adus pe un căminat. De ce? Că trăim niște clipe foarte grele de zile. Noi dăm obsesia asta oamenilor pentru polul nord mai nou. Nu polul nord neapărat, ci puțin mai la sud. Sunt foarte bogate în zăcăminte și unde zăcăminte există și niște... Ce zăcăminte? Care sunt zăcămintele? Ce-or fi sub ghețurile alea, numai oameni de știință știu. Cred că n-ar trebui să intrăm noi în polemica asta. Cred că se bat anumite entități pe zăcăminte și pe puncte strategice. Pentru mine personal mă lasă rece chestia asta, pentru că nu o să apucăm ziua când o să scoată zăcămintele din acele zone. Nu cred. Și mai e un lucru foarte interesant. Oamenii deștepți, după părerea mea, s-au dat deoparte. Veneam aici și ascultam știrile. Veneam spre tine și ascultam știrile. Măi, oameni buni, cum dracu se întâmplă că s-au născut astfel de oameni, nu știu, și ajung să țină o anumită putere în mână. Parcă ne prostim. Ne-am prostit, nu ne prostim. De la 2020 ne-am cam luat o razna. Am avut o discuție aici în studio cu profesorul Paleologu fix despre prostie. Este o convergență și o coincidență de mai mulți proști în același timp, sau și sincronizat. Da, sunt în colțurile lumii diametral opuse și noi stăm la mijloc. Da. Nu mai zic nimic. Dar de ce crezi tu că Polul Nord, totuși, nu va fi niciodată exploatat? Pentru că spun un lucru. Eu am un prieten foarte bun, Coco Galescu, din Carasebeș, care a fost la Polul Nord la vreo 2 ani după 2003, după ce ne-am întors din Everest, și m-a sunat de acolo. El a avut șansa să facă Polul Nord și Polul Sud în același an. A avut o oportunitate și m-a sunat de acolo pe telefon prin satelit și mi-a zis: David, sunt 5 grade plus. De aici trageți ce trebuie tras, plus 5 grade. Polul Nord e, din punctul meu de vedere, e un punct strategic, pentru că pe acolo vin navele mai repede spre emisfera sudică, habar n-am, spre emisfera vestică. Nu știu. Deja 4 luni pe an, chinezii trimit cargoboturi pe la Polul Nord, fără spărgători de gheață. Da, eu am avut șansa să văd Marea Bering, și care desparte Kamchatka sau Siberia, ca să fiu mai în larg așa, de Alaska, și sunt acei 3,5 km, 3,7 dacă nu mă înșel, care despart de fapt 2 fusuri orare de diferențe de 23 de ore. Oameni buni,
Cei care au descoperit acel canal Bering, pe vremea aia se trecea cu spărături de gheață sau pe sănii. Acum e apă chioară. Păi se presupune că așa au ajuns și oamenii acolo, Da. pe gheață. Da, n-am ajuns eu să studiez chestia asta. Eu chiar am văzut locurile alea. Încă mai trăiesc inuiți pe partea alaskană, pe partea siberiană n-am fost. N-aveam de ce, dar Am fost în Kamchatka. am fost în Kamchatka, de mult mai la sud Kamchatka. Am fost de 2 ori peninsula Kamchatka, acolo unde au fost acele zăpezi mari, imense, chiar în orașul Petropavlovsk, blocurile alea care le acoperite de zăpadă. Chiar jumătate din imaginea alea sunt deja făcute cu AI, dar multă din zăpadă e adevărată. Să știi că e o zonă extrem de săracă și în același timp stau pe niște bogății de n-ai idee. E vorba de... au niște resurse. Ce caută orașul acolo dintre toate lucrurile? Petropavlovsk? Orașul lui Petru și Pavel. Orașul ăla a fost făcut când a fost el făcut pentru război. Ce să spun, la nord de orașul Petropavlovsk se află alt oraș, Ust-Kamchatski, unde n-ai voie să intri. Eu am fost în jurul acelui oraș, până în orașul Ust-Kamchatski, de fapt, pe muntele Glucevskaya, dar acolo e baza submarinilor rusești. Toată energia dată în peninsulă, unde locuiesc în jur de 300.000 de locuitori, acea energie este dată de pe am înțeles eu, 1 sau 2 submarine nucleare. Și se află vis-a-vis de Alaska. Pe partea alaskană nu spun. Există zone unde nici acolo nu ai cum să mergi și am fost și pe partea alaskană și pe partea Kamchatkei. E adevărat ce am citit, am mai auzit că se vede America, rușii și cu americanii se văd de pe un mal pe altul? Se văd normal, sunt 3 km jumate. 4 km, 3.700 am înțeles că există canalul Beagle, dar, scuzați-mă, Beagle-ul la sud, Bering, Marea Bering, dar nu stai să te uiți ori la ruși, ori la americani. Și pe partea aia și pe partea aia sunt oameni mișto, oameni frumoși, dar și sunt conduși de niște oameni, alți oameni. Cum să spun eu, mă feresc să vorbesc despre lucrurile astea, cu toate că le simt. Uite, eu plec acum în Columbia, la granița cu Venezuela. O să am în jur de 15-20 de kilometri de granița cu Venezuela și chiar alaltă am vorbit cu organizatorul cu care ajungem acolo. Suntem 7 oameni. Eu plec singur din România. Sunt masați 30 ceva de mii de soldați colombieni la granița aia. Nu mi-e frică de soldați, că am mai dat de ei. În schimb, mi-e frică că mă aflu în cea mai nenorocită zonă de narcotraficanți. Viciada. E renumită. Păi și ce ți-a trebuit? Păi și ce să fac? Să stau, să beau bere pe canapea? Te cheamă. Ai magnet la de-astea. Știi care e treaba? Dacă nu m-aș duce, n-aș fi eu. Și uite, asta mi s-a întâmplat în 58 de ieșiri ale mele prin lumea asta și de câte ori găsesc câte ceva care mă incită, atunci mai al naibii mă bag în... Ai magnet. Tu puteai să fii corespondent de război sau corespondent special, pentru că ai magnet la din astea. Anul trecut pe vremea asta, noi înregistrăm la un an de pe... Exact la un an. Exact la un an de când ne duceam să încercăm vârful în Uganda, în Ruwenzori și acum putem să spunem că am avut amândoi între ghilimele aceeași soartă, că n-am mai făcut vârful. Din motive diferite. Eu n-am vrut, sincer, era a 8-a oară, 2 naibii. De 7 ori știu vârful ăla ca pe de rost. La un pas de noi, pe creasta aia acolo, când noi am avut pază cu Kalashnikov, pe partea cealaltă, ăia se împușcau de zori. Da, pentru că cei din Congo trec pe la muntele Stanley, în șaua aia de la Bujucu, dacă ți aduce aminte, și poveștile din primele mele călătorii, Big John, prietenul meu din Uganda, îmi spunea că trec băieții din Congo și fură copii din Uganda și îi duc și fac militar, pentru că așa e datina în țările alea.
Uite, eu am avut șansa când am fost prima dată în Uganda în 2004, după ce am plecat din Ruvenzori, ne-am dus în nordul Ugandei, la granița cu Sudanul, la Murchison Falls. Și de acolo am trecut Nilul, pentru că Murchison, de fapt de acolo începe Nilul Albastru, am trecut într-un oraș, cel mai nordic oraș al Ugandei, Lira. Și închipuiesc că eram 4 români albi, care mergeam într-un orășel care seamănă cumva cu Casese. Un sat. Un sat mai mare. Da. Exact. Și mergeam pe mijlocul străzii cu saci în spate și au început să se tragă. Se trăgea din fața noastră, se trăgea din spatele nostru și ne-am băgat într-un șanț. Șanț care e peste tot, ca și în Casese. Și au venit niște trupeți, niște militari ugandezi care veneau din spate și ne-au băgat într-o curte, într-o casă. Și se trăgea ca la nuntă. Și nu înțelegeam ce naiba se întâmplă, de ce se trage, oia se apărau, oia trăgeau și invers. Nu prea înțelegeam mare lucru. Și a venit un militar și ne-a spus că, de fapt, din Sudanul de Sud intrau trupele și furau copii din Uganda, din Lira și duceau în Sudanul de Sud, care e diferit față de... e o zonă mai de conflict. Și ei apărau, de fapt, acel mic orășel sătuc Lira. Ei bine, am stat vreo 2 ore așa și la un moment dat pe mijlocul străzii a apărut un tip alb cu o vestă ca de CFR de aia cu verde și pe care scria Presa. Și noi i-a făcut cu mâna văzându-l alb și Presa. În presă nu prea trage nimeni și tu știi bine lucrul ăsta. Sau mai trage. Așa. Și am zis, băi, ăsta s-ar putea să ne scoată din zona de conflict. Și ne-a întrebat de unde suntem, din România. Și în românește ne-a zis, bă, vă sunteți de-ai mei, mă? În mijlocul satului Lira. Băiatul ăla era de fapt corespondentul Reuters în Africa de Est și a pus sediul la Nairobi, ne-a scos, ne-a dus cu elicopterul la Nairobi și ne-am împrietenit cu el și așa am scăpat noi dintr-o zonă de conflict unde nu înțelegeam ce se întâmplă, eram prins la mijloc. Vezi? Ai magnet. Am avut un telefon prin satelit atunci, dacă nu mă înșel, dar am putut telefon prin satelit și am vorbit la un post de televiziune și nu m-au crezut. Chiar am fost impresionat, bă, cum dracu, vorbești dintr-o zonă de conflict, ce ți se întâmplă aici? Și pe urmă mi s-a spus, la vreo 2-3 ore am dat telefon din Nairobi și mi s-a spus că n-au vrut, de fapt, nu știu ce au fost în capul lor, pentru că eram părtași la o chestie care... Era neoficială. Era neoficială, da. Sunt multe lucruri neoficiale în zona aia. Și sunt multe lucruri neoficiale în multe locuri de pe planeta asta. Am avut șansa să le trăiesc. Am avut șansa să fiu părtaș la ele. Le țin pentru mine, uite, le pun în niște... Unele le mai povestești, altele le mai pui și prin cărți. Și le povestesc vouă, ți-aduce aminte de slana aia prăjită, le vă povesteam de niște lucruri. Mine de metale, de tot felul de lucruri. Da, mina de aur din Papua, vai de capul meu. Există vreo mină mai mare pe planetă decât nenorocirea aia? Eu am auzit și din ce am citit că n-ar fi cea mai mare mină ca și cantitate de aur scoasă, dar ce am putut vedea acolo n-am cum să... Ai văzut cât e aurul acum pe piață? Da, din păcate, face record în fiecare săptămână. Din păcate, da. Că ce? Nu pot să zic. Ți s-a oferit aur când ai trecut pe acolo? Păi am găsit 1 kilogram de aur pe pite și le-am lăsat într-o mașină, am zis, bă, bine că scap naibii de aici, dă-l naibii de aur, că aveam mers cu 7 avioane din Papua. Tu mergeai prin Papua? Mergeam, am adus... Cum mergea David de așa prin Papua? Ce am găsit noi? Am avut șansa să stau 3 zile. Șansa, Doamne, ce prostie am spus. Am avut neșansa, de fapt, să stau 3 zile în mina de aur, la capătul minei, acolo unde se arunca sterilul. Și în sterilul ăla găseam pepite mai mari decât degetul. Și împreună cu un indonezian, Kiki, am găsit cam 1 kilogram de aur într-o jumătate de oră, ceva de genul ăsta. Cât a ieșit soarele, le vedeam sclipind și le adunam într-o pungă. Dar noi aveam altă prioritate, trebuia să scăpăm de acolo. Și de canibali.
Canibalii erau mai la vale, scăpase. Păi, asta era pe traseul de scăpare. Dar eram la ieșire și am dat de alți canibali, între ghilimele. Mina era condusă de o nație puternică. Una dintre cele mai... Era condusă de americani și am scăpat de ei foarte greu. Foarte greu până... Datorită unui indonezian, e complicat, scrie în carte foarte succint, așa, pentru că... Nu poți să zici chiar tot. Ba da, pot să spun, ce să spun? Care-i miza? Deci... Miza erau banii. Și miza la canibali erau banii și la americani era că să nu vedem dezastru ecologic. Și ne-au scos noaptea din mină, tocmai ca să nu vedem dezastru. L-am văzut, frate. Am coborât de la 4.000 de metri cu o telecabină de 160 de locuri. Acea telecabină. Există și așa ceva? Eu am mers cu ea. Că un autocar are 50 de locuri. Eu n-aveam voie să fac poze. În primul rând ne-au luat aparatele de fotografia și ni le-au dat jos în junglă. Ce naiba să fotografiez? Că ce mi-a rămas mie în cap poate fi sau nu. Ce pot să spun? Că mai sunt câțiva care au văzut lucrul ăsta, printre care încă 2 români cu care am fost și ne minunam de cât de mare poate să fie nenorocirea acolo. Și era așa mare nenorocire? Închipuieți munții Bucegi, pur și simplu tu ești undeva în Sinaia și deasupra munții Bucegi, dacă îi vezi. Ei, și totul transformat la zero și băgat în pământ. O gaură imensă de 10 de kilometri. Și cu mașinile alea mari ei transportau minerăul și, de fapt, au dărâmat o zonă extrem de mare ca să caute mină. Mina era de suprafață, mină de aur. Chiar am semnat o hârtie în care n-aveam voie la vremea aia să arăt poze n-aveam voie să fac. Aveam aparat de fotografie, telefoanele, nu se inventaseră telefoanele deștepte și... Dar mina aia încă există. Există, mina Garsberg, cum naiba? Cum îi spune? Garsberg. Din Papua Noua Guinee, din Irian Jaya. Deci dacă aveți nevoie de un pic de aventură în viețile voastre? Nu, uite, să știi că exact acum un an, un prieten de-al meu, Teofil Vlad, un alpinist foarte bun, acum în Patagonia, a urcat Fitzroy. Anul trecut a făcut vârful Carstens Pyramid, a plătit mai mult decât plătisem eu pe vremea aia transportul până acolo. Eu am plătit doar $7.200 unei agenții indoneziene, el a plătit $16.000 să-l ducă cu elicopterul. Și a ajuns acolo, în 3 zile a făcut și vârful, n-a văzut nici mina, n-a văzut nici canibalii și când s-a întors, mi-a zis, David, a fost atât de simplu, după 3 zile eram la bere în Bali. Și am zis, bă, nu-i bine, mă. Păi de ce? Bă, n-ai trăit, n-ai mirosit frica, nu ai văzut pe băieții aia care ți-ar fi luat gâtul. Știu că par o tâmpenie, dar una dintre cele mai frumoase călătorii după Antarctica e Papua Noua Guinee. Eu la vremea aia am spus că dacă ar fi să scriu o carte, aș vrea să scriu o carte numai despre Papua. Nu știu pe cine ar interesa o aventură care nu mai poți... Nu poți repeta. Nu poți repeta, pentru că s-au schimbat foarte multe. Acum plătești $16.000 să te ducă cu un elicopter timp de o oră jumate până la baza muntelui, vine peste 7 zile, te ia sau 3 zile, cum te înțelegi cu ei. Eu am făcut 8 zile până la munte și încă 4 zile ca să ies din mină. 8 zile pe jos, printre triburile de canibali, printr-o zonă unde se băteau triburile, adică ăia nu se bată, își taie capul. Și mai sunt așa de violenți? Încă? Nu știu, frate, la vremea aia, în 2007, eu am văzut niște cranii în gard. Și chestia... ai avut șansa, norocul, să-l întâlnești pe liderul lor. Pe Titus Murib, cum să nu, prietenul meu de o viață, de o viață scurtă. Are TikTok acum, are Facebook, serios. Titus Murib, dacă îl cauți pe Google, îl găsești. Titus Murib. Șeful de la canibal și-a făcut TikTok. Titus Murib, Irian Jaya sau Papua Noua Guinee. O să dai de el și o să-l vezi cât de frumos e. Aceleași cizme și aceiași pantaloni soioși 3 sferturi și copălări. Titus Murib. Murib, da. O să-ți vorbească într-o indoneziană foarte clară sau limba papuașă. Știi că nu-l găsesc cu Titus Murib, trebuie să mai caut.
Papua Noua Guinee, Titus Murib, rebel, ceva, bagă un cuvânt acolo. Este... Uite-l, mă, ăsta-i? Da, ăsta e. Titus Murib, ăsta a stat 4 nopți lângă mine în partea dreaptă și am zis, bă, dacă îi dau lui ăsta una la mărul lui Adam, devine erou indonezian. Se bat băieții cu triburile... Exact, Titus Murib. Are față că ar mușca din tine. Știi care trebuie îl conduce? E șeful unor triburi, Dani, care a fost dovedit ca ultimul trib de canibali și încă se practică, dar nu se practică că mănâncă carne, că n-au ce mânca. Nu, ăsta e ritualul și ca și în Uganda, ca și în toată lumea, în Tanzania, în Kenya, trebuie să respecti ritualurile oamenilor. Pleci fără prejudecăți. Da, dar ugandezii parcă sunt totuși mai... Sunt, nu. Ugandezii, eu iubesc țara aia. Chiar o iubesc. Sunt foarte, foarte pacifiști așa. Cu toate astea, te-am dus un pic pe acolo pentru că în Uganda te-am văzut cum te-ai schimbat la față când te-ai întors de sus. Poți să vezi ghețarul. Exact. După prima călătorie, prima aventură în 2004, la Elena Hat, acolo unde am dormit ultima noapte sus, noi ne-am pus colțare. Ultima bază înainte de atacarea vârfului. În 2004 eu mi-am pus colțare din fața refugiului. În 2004. A doua oară am fost în 2011, deci după 7 ani, deja ghețarul era... Acum mai sunt 200 de metri. Ne-au spus băieții. Și eu am fost chiar până la baza lui când m-am dus să-i aștept pe cei care au făcut vârful și am urcat vreo 2 ore. Deci, clar, probabil că ai auzit de la Ghizi care au fost cu noi, de la Filimon și de la Filimon îl știu de când nu era primar, acum era primarul satului. Serios? Da, el e primarul satului, Nia Caleniha de jos. Și omul ne-a zis că sătenii sau oamenii care locuiesc la baza muntelui se gândesc că nu o să mai aibă apă în curând pentru plantațiile de cafea, de banani și de ce cultură au ei acolo. Pentru că s-a dus totul. Da. Din păcate s-a cam dus. S-a cam dus ghețarul și se duc mulți ghețari. Avem aceeași problemă și pe munții din Europa. Ai văzut probabil anul trecut ce s-a întâmplat în Elveția, că a venit ghețarul și a luat și satul. A făcut avalanșă. George, eu prima dată am fost pe Mont Blanc în 1995, dacă nu mă înșel. 95 sau 96. Prima mea ieșire și am făcut vârful. Înainte de Chamonix se află, la vreo 5 km, 6 km, se află un tunelul de Mont Blanc. Vestitul tunel care face legătura între Franța și Italia. În partea stângă a tunelului, mă aduc perfect aminte că am mers cu un prieten cu mașina, ghețarul aproape se răsturna pe autostradă. Și erau niște contraforturi de-astea din oțel, niște nebunii mari ca să nu cadă ghețarul pe autostradă. Când a fost a doua oară, ghețarul nu era cumva retras, îl vedeam și cred că ultima dată am fost prin 2021-2022, nu se mai vedea urma lui sus. Deci diferența de nivel de cel puțin 1000 de metri. Da. Și asta s-a întâmplat din 95-96 până în 2022. La scară istorică este așa, e instant. Eu am avut șansa să văd mai mulți munți transformați din munți înzăpeziți în munți arizi. De fapt, asta nu înțeleg oamenii, că odată s-a terminat cu gheața, acolo vine deșertul. Exact. E un munte care l-am urcat de 3 ori, este vorba de Mont Kenya. Din Kenya e chiar pe ecuator. Vestitul culoare de diamant de care spunea și Livingstone, când a fost descoperit acel munte, și a fost făcut prin anii 1950, a fost făcut și un film artistic despre acel munte, escaladat pentru prima dată de un prizonier de război italian, într-o închisoare britanică de la baza muntelui Mont Kenya. Ăsta a evadat, un alpinist italian, și a făcut vârful în timpul războiului. Și când am fost prima dată în 1994 pe vârful Mont Kenya, culoarul de diamant, acel culoar de 1100 de metri de diferență de nivel de gheață, exista. Îi se spune ruta spaniolă.
Când am fost în 1997, mai era partea superioară, doar ultimii, hai să zic, 500 de metri de gheață, până la vârful Batian. Când am fost ultima dată, nu mai era gheață. Și eu vorbesc de 2007. În 2007 am fost ultima dată. Și asta s-a întâmplat într-un răstimp relativ scurt, zic eu. Da. Dar am avut șansa să-l văd și să-l fac și să mă bucur de ce s-au bucurat înaintașii mei ale alpinismului. Semnale de alarmă. Eu trag semnale de alarmă de ani de zile despre toată nebunia asta. Nu cred că depinde de noi. Văd lupta asta, hai să facem ceva pentru natură. Degeaba facem noi pentru natură ăștia câteva milioane, zeci de milioane, sute de milioane de oameni, dacă navele alea care duc oamenii bogați pe transatlantice au nu știu câte sute de mii de litri de motorină care consumă pe oră, habar n-am. Și aia poluează, dar aduc bani, frate. Puțin lume înțelege că, de fapt, banii adevărați de pe vasele de croazieră nu vin din transport, vin din cazinourile de pe bărcile alea. Din multe altele, uite. Și din alcool și din faptul că sunt considerate în afara jurisdicției fiscale a oricărei țări. Sunt în ape internaționale. Da, și dacă sunt internaționale, noi nu facem parte din chestia asta. Nu. În apele internaționale ei pot să cam facă ce vor ei acolo. Aproape. Aha. Adică partea de cazinouri, spre exemplu, am văzut niște reportaje, este deja considerat un fel de epidemie în Australia sau în alte zone, unde oameni cu posibilități reduse, pensionari, își joacă economiile acolo, chiar să lăsați să dea cu cardul ca să mai vină să-și îndatoreze, doar ca să joace pe bărcile alea și stai să te gândești. Nu știu, n-am fost pe una, fix din motivul de care... Eu am fost pe una și pot să spun că nu erau, sau n-am participat, că n-aveam nici cardul la mine, ca de obicei. Așa. Și nu prea îmi place mie să-mi pierd banii munciți de mine pe niște nimicuri. Dar aveau cazinou. Cred că aveau, pentru că băieții erau în frac, oamenii de pe navă, numai eu eram în tricou, veneam din Antarctica, eram încă cu un prieten și îi vedeam eu că plecau, se depărtau în altă parte. Eu ieșeam pe punte sus și mă uitam la ghețar, că mergeam spre Capul Horn. Nici nu mi-am pus problema dacă au sau n-au cazinou. Dar cred că aveau, pentru că eram vreo 3000 de oameni pe nava aia și oamenii cu bani n-aveau ce să facă. Asta este unul dintre secretele murdare ale acestor vase de croazieră. Apoi mai este partea de boală. Am văzut în timpul pandemiei, că nu sunt chiar atât de curate. Sunt spații în care înghesui oamenii într-un spațiu metalic, în care în cele din urmă s-ar putea să facă schimb de bacterii și de virus. Da, eu am dormit într-o cămăruță curată, habar n-am, dar am dormit foarte mult în cort și nu pun problema unde. Important e să pot pune capul undeva jos. Pentru mine, tremura carnea pe mine, că trebuie să văd Capul Horn. Și când am ajuns și acolo, e o aventură și când ajungi undeva unde ți-ai dorit la Cuca Măcăii, cum spun eu, la Capul Horn, te bucur că ai făcut-o și pe asta, după ce fusesei mai jos în Antarctica. Venisem în Antarctica, Punta Aranas, du-te la Ushuaia, așteaptă vaporul ăsta care am găsit noi mai ieftin în ultima secundă niște prețuri mai bune și am ajuns și la Capul Horn, 8 zile a fost. Ce mă bucur că pe nava aia am găsit eu o nemțoaică, nu știu cum, o doamnă care s-a ținut de mine timp de 8 zile să scriu carte. Eu eram foarte ciudat pentru că eram ars, eram degerat, eram ars pe față de soarele din Antarctica și degerat de frigurile de acolo. Și ars de soare și degerat în același timp. Da, exact, pentru că la minus 30 de grade te poți bronza și eu spun că da. Nu mai zic de minus 50. Te bronza la minus 50? Acolo am degerat. Între minus 30 și minus 50, aia a făcut diferența. Doamna aceea cumva mi-a băgat imboldul ăsta de a scrie și după ani de zile, din 2007 până în 2021, niște prieteni s-au ținut de capul meu o săptămână. Ne-am ținut toți de capul tău. Să știi că foarte mulți oameni și eu sunt singurul care n-am crezut într-o carte. Am zis, cine naiba să citească o carte?
despre ce a făcut un nebun. Dar se mai găsește pe undeva că n-am mai văzut pe la rat. Se găsește, Humanitasul tot o reabilitează, da, am văzut. Cartea înălțimilor, da? Deci căutați Cartea înălțimilor, vă las un link în descriere pentru ea. Și urmează a doua, fie. Și urmează a doua. Eu am citit-o deja, mi-am cumpărat-o, am citit-o, am pe raft acolo și când lansez următoarea, îmi pun de acum pe 2027, rând la tine. Nu, în vara asta, în 2026, stai că... Hai, zi cu martori, zi când? Hai că pun Nu, stai puțin. Acum pun în calendar. Deja am scris mai bine de jumate și eu fac la Cluj, eu mâine plec la Cluj. Mă întorc sâmbătă și plecam de 2 ori pe lună la Cluj. O scriu cu o doamnă jurnalistă, cu Roxandra Hurezean. Deja are experiența primei cărți și se scrie mai repede asta, pentru că știm ce avem de spus. Da. Vreau să spun un lucru. Va fi un capitol special în cartea asta. Nu știu dacă, și sunt convins că s-ar putea să avem noi discuții, noi doi, pe tema asta. Nu știu dacă aici sau după. Așa. Un capitol special despre pericolul acelor alpiniști și ghizi, mai ales trendul ăsta să ieșim indiferent cu oricine, dar să ieșim din paginile de socializare, acei ghizi de calculator. 100 de oameni au fost adunați doar în weekend de pe munte. Acei alpiniști de TikTok și mai ales acei ghizi, eu le spun agarici. Frate, cunosc, eu sunt în domeniu sau sunt în... Ești ghid montan? Sunt ghid montan de 53 de ani. Gândește-te că de 53 de ani merg pe munte, sunt ghid din 84, dar nu-i vorba de ghidărie, că eu am terminat cu ghidărie, eu merg acum noi cu prieteni, eu nu fac, niciodată n-am făcut-o pe Slavă Domnului că trebuie să recunosc chestia asta, te-am prins odată, deși pe vremea că mă căutai tu să mergem împreună, eram eu preocupat, acum aș vrea eu și mai tu chef. Nu am chef, numai că... Ai gașca închisă. Pe lângă că am gașca închisă, că... Ai o gașcă mică. Da, pentru că dacă te simți bine cu cineva, știi cum e, George. Te înțeleg. Eu vreau dar trebuie să mergi și la acele ture de antrenament, ca să zic așa. Dar vreau să spun despre... Mă ating să nu zic, dar îți cam seamănă aia. Se uită așa în poză, se uită la freză și zic că semănăm, suntem cam din același lot. Nu, băi, în ultimii 4 ani de zile, crede-mă că am descoperit o grămadă de prieteni adevărați, oameni de calitate și mi-am dat seama că am avut prieteni care, de fapt, amici, cunoștințe. Și printre aceste cunoștințe sunt oameni care i-am ajutat toată viața. Sunt cei care... Ai selectat? Nu, că nu, eu n-am făcut o selecție, am pus o hârtie. S-au selectat ei, frate. Sunt oameni care nu m-am căutat de 4 ani de zile și mi-am dat seama că omul la care stăteam zilnic și mâncam la aceeași bucată de pâine nu-ți mai zice nici la mulți ani. Eu cred că noi bărbații... Și poate că i-am botezat copiii. Se întâmplă. Cunosc. Dar cred că totuși mai avem această meteahnă noi bărbații, că ne luăm cu munca, cu viața și uităm chiar și de prieteni. George, dacă e să spun așa, eu n-am uitat de prieteni. În călătorile în care am fost în ultimii 4-5 ani, de când am ieșit din business, mi-am descoperit anumite grupuri de oameni, unii pentru pescuit, cum mă duc și la pescuit că am intrat în boala asta, alții pentru munte, pentru călătorii foarte frumoase și vreau să spun că în fiecare an fac câte o călătorie de genul ăsta. Acum am fost în Pirinei în august, plecăm. Am văzut pozele. Superb. Pirinei, deci merită. Eu m-am ferit cumva de Europa pentru că am zis că sunt aici și fac la bătrânețe. Și îmi dau seama cât de puțin am gândit. N-am studiat. Acum, în vară, în august, ne ducem în Pic Europa, pe partea spaniolă. Îmi place mai mult pe partea spaniolă decât pe partea franceză și din mai multe motive. Oamenii sunt mai calzi, după părerea mea. Acum n-am nimic cu partea elaltă franceză. Bă, nene, dar berea e mai ieftină, mă, asta contează. Eu știam în Pirinei că am fost pe partea Andorrei. Când eram pe partea franceză era 14-15 euro berea. Nu cred. Și pe partea spaniolă era $4. Eu vorbesc că 4 euro.
Eu vorbesc de refugiile de pe 14-15. 14-15. Băi, de la prima bere o bei că era țese, la a doua te mai gândeai. Bă, beau apă sau bere? Dar pe partea spaniolă era altfel și mâncarea și oamenii și, în fine, e problema mea. Eu am altă chestie, spre exemplu, cu partea italiană a munților, în Dolomiți, spre exemplu, Da. te poți duce, poți să bei un espresso corect la espresor unde nu mai e vegetație pe munte, știi? La cabană, la refugiu. Acolo e deja religie, espresso. Vreau să povestesc totuși de acești oameni Așa. care pun în pericol oameni normali, oameni care se înscriu la aceste ture, plătesc pentru ele o grămadă de bani și de fapt își riscă viața cu acei oameni. Și s-a dovedit în octombrie și noiembrie s-au întâmplat niște accidente în munții noștri datorate Mai puțin acestor... mediatizate, povestește. Sunt mediatizate, au fost mediatizate la vremea lor, dar eu fiind în domeniu și fiind cumva conexat la Facebook, pe paginile alpiniștilor și oamenilor de munte, văd niște lucruri care, băi, pe românește mă închin. Adică? Mă închin cât de credul și cât de tâmpit poți să fii să te duci cu un om care nu are experiență și nu are responsabilitatea grupului din spate. Eu am făcut școli de ghizi. Eu am făcut școli de ghizi. Nu cam am făcut parte din acele școli de ghizi. Am făcut școală de ghizi în Chamonix și pot să spun că primul lucru care trebuie să ai când te duci cu cineva pe munte, nu le iei, mă, că e frumos și știe să vorbească. Bă, ce știe să facă omul ăla? Câtă experiență are? Cunosc un om care se ruga de mine să-l ajut să facă școala de ghizi și l-am întrebat, de ce? Pentru că e o meserie foarte bine, foarte bună, plătită bine, pentru ce naiba să cutrăieri munții, să duc oamenii pe munte să le iau 100 de lei. Și m-am îngrozit, am zis, băi, cum poți să spui chestia asta? Tu nu știi să calci, să-ți legi șireturile la bocanci și vrei să duci pe alții? Păi eu mor, mă. Asta s-a întâmplat în octombrie-noiembrie și se întâmplă aproape săptămânal prin munții noștri. Îi pune în dificultate și le riscă viața celor oameni în care trebuie să aibă responsabilitate. Și nu există... Și cum facem noi să știm care este un ghid bun și care nu e? Că eu personal... Omul lăudat, ăia buni, pe care știm, da, uite-l, și pe piratul. Piratul e omul pe care... Piratul e unul. Și mai în gașca în asociație, mai sunt câțiva, dar sunt puțini cei care sunt sunt cunoscuți și verificați, da? Eu în momentul de față nu știu dacă pot pune palma, eu David Neacșu, pentru 4, 5, 6 oameni din România. Păi nu sunt de ajuns, că suntem mai mulți care vrem să ieșim pe munte. Eu personal pun palma pentru maxim o mână de oameni. Și atunci cum facem să nu murim pe munte? Păi, în primul rând, când auzi că, băi, am o experiență de 35 de ani și eu am 45 de ani în total, experiența de 35 de ani pe munte și 45 de ani de zile de viață, cum dracu, tu la 10 ani conduceai și făceai alpinism? Te-a fost precoce. Eu cunosc astfel de oameni și pot să spun că... Te văd supărat pe chestia asta. Sunt supărat. Pentru că e vorba de viață. E vorba că pierdem vieți de oameni care să urci pe munte nu este simplu, nu este ieftin. George, în 53 de ani de alpinism și de munte și de experiențe în munții țării și munții lumii, mie nu mi s-au desfăcut șireturile la bocanci. Și un om care l-am învățat să-și lege șireturile la bocanci îmi dă lecții acum. Chestia asta mă doare. Și eu l-am învățat. Și face greșeli, nu el, majoritatea fac greșeli, că ei știu, sunt și din țară, sunt și din București, mai ales în București, unde sunt mulți oameni care vor să meargă cu astfel de oameni. Atenția trebuie să fie, într-adevăr, pe experiență celor care vor să meargă cu astfel de oameni, pe experiența celui care va conduce grupul, eventual o tură de antrenament, obligatoriu. O tură, 2-3 de antrenament, pentru că nu pleci doar așa că m-am cunoscut pe Facebook și hai că ăsta e de treabă și știe să vorbească. Dar până la chestia asta, eu cred că noi nu o să putem schimba acum toată comunitatea de ghizi montani și nu știu dacă o să putem face noi poliție printre ei. Cred că va trebui să le explicăm un pic oamenilor
care se uită acum la noi și care mulți dintre ei mai ascultă poveștile tale. Am mai povestit și eu. Mai sunt și alții care își relatează experiențele și descoperă că dincolo de oraș există o lume întreagă. Exact. Cum facem să ajutăm pe oamenii ăștia să se ducă și să se întoarcă cu tot cu amintirile alea, să nu devină și o amintire pentru alții? Trebuie să faci o emisiune specială pentru o chestie specială, o oră, două de... Eu nu pot să dau sfaturi, nu-mi permit să dau sfaturi. Da, și unul dintre puținii care chiar pot da sfaturi. George, sunt convins că când o să apară podcastul ăsta o să fiu judecat și răzjudecat de anumiți oameni, de acești oameni, de fapt. Dacă n-ai fi judecat măcar de câțiva oameni, acum o să dau un citat din tata, înseamnă că n-ai trăi, n-ai exista. Se vor uita niște zeci de mii care o să zică, ok, bun, frumos, unii dintre ei o să dea like, o să vezi, dacă vrei îți dau o statistică după aia, dar o să fie mult mai mulți aia care îți dau un comentariu pozitiv, un like sau se uită, decât aia care o să te înjure. Dacă o să uiți numai la aia care o să te critique, o să-ți pierzi timpul de pomană. Nu-mi place să pierd timpul de pomană. Dacă nu te înjură unul la special să vorbesc despre dacă nu te înjură unul la 10.000, nu te-ai trezit de dimineață. Băi, oameni buni, eu știu că am făcut o școală de ghizi în care 3 ani de zile am învățat. Când am luat atestatul, a trebuit să stau vreo 6-7 ani de zile ajutor de ghid. Asta înseamnă 10 ani. Sunt 10 ani din viața mea unde eu mi-am dedicat povestește-mi când a trebuit să-ți iei atestatul, că a trebuit să faci niște trasee pe munte, fără să cobori. Eu, pe lângă să nu cobor, eu a trebuit să aduc la jumatea peretelui, instructorul meu mi-a zis, din momentul ăsta eu mi-a rupt piciorul, scoate-mă de aici. Și a trebuit să-l scot. Prin anumite procedee de alpinism, a trebuit să scot acel om, cu toate că n-avea nimic. Dar a zis, eu am piciorul rupt. Consideră că sunt invalid. Scoate-mă. Și a trebuit să fac pe naiba 4 să-l scot. Și a mai durat vreo 2 ani de zile până mi-a dat atestatul. De aceea face foarte bine Cosmin Andon, un prieten de-al meu care lucrează deja în Franța și cataloghează ghizii din România. Nu există ghizi montani, există ghizi de turism. Corect. Cu toate că eu consider că sunt 4, 5, 6 oameni în România, în momentul de față, care liniștit pot fi ghizi montani. Și pot să le dau nume, dar nu cred că face bine. De ce? Pentru că eu aș avea încredere în acei oameni. Okay. Chiar săptămâna trecută un prieten de-al meu... Care sunt criteriile după care îți dai încrederea? Vârsta? Hai să clarificăm. Ca să spui încrederea într-un ghid, că îi spui turistic sau montan, e un om cu care te poți duce pe un munte, unde poți să ai sau nu acoperiri la telefonul mobil, poți să ai sau nu salvare sau salvatori, de orice fel, poți să ai sau nu apă, resurse, se poate întâmpla aproape orice pe munte. Uite, cred că primul lucru de care aș ține cont, dacă aș fi un om care vreau să merg pe munte, ar fi, cu cine mă duc, ce vârstă are? Băi, o vârstă unde e stabil fizic, părerea mea că undeva în jur de 40-45 de ani trebuie să aibă acel ghid. Trebuie să aibă o experiență de cel puțin 20 de ani de munte. Ca să spui tu sănătatea în mâinile lui. Exact. Nu, siguranța vieții, că sănătatea poți să răcești. Am zis sănătate în sensul ăsta. Sănătoși au fost și ea de pe Titanic, știi cum e. Povestea e că trebuie să aibă un palmares și acest palmares trebuie să fie validat. Ok. Ca și munții înalți, și sunt câțiva din România, cum e Piratul, cum e Mița Matei. Bă, nu poți să spui că n-au un palmares. Oamenii au fost și la 8.000 de metri, au fost și la 6.000 și la 7.000. E bine, asta pe de-o parte și pe urmă intră în legătură cu oamenii care au umblat cu oamenii ăștia. Asta să cerem... Există niște feedback-uri. Bă, ce părere ai? Bă, ți-a riscat viața, mă, Ioane? Păi nu. Păi, bă, înseamnă că omul e responsabil. Sau s-a întâmplat ceva pe parcursul călătoriei voastre în care ai simțit că se poate profi sau nu, sau că e riscant? Dacă ai feedback-urile astea și vorbești cu oamenii... Avem această jenă, totuși, să cerem aceste referințe, că așa se zice. Cum naiba? Când te duci și cauți o cazarmă, hotel, te uiți după feedback, al naibii să fie... Te uiți la review-uri pe Google și pe... Te uiți, frate, așa și la ghizii ăștia.
Când, Eu cred că e mai important la ghizi. când un om care n-a ajuns pe un vârf important în viața lui, un vârf important, frate, și duci în continuare... Ce înseamnă important? Unul din cei Păi 7? hai să zic Aconcagua. Da, măcar pe Aconcagua. Tu te duci și organizezi acolo, e mai simplu mie ca un nei, ca nimeni de agariș, de ghid, de calculator, să mă duc să iau un ghid local argentinian, dumbă și mie gupul pe munte, că i-am luat ăsta $1000, îți dau ție 500, dar rămân și mie 500. Se duce cu ghidul argentinian. Ce ghidere e, frate? Îl duc în Mendoza să bea bere, ce dracu fac? Ăștia-s ghizii. Pe când oameni adevărați, oamenii, eu ți-am spus, eu pun mâna stângă, 5-6 oameni. Hai să vorbim. Deci, tu în primul rând te uiți la vârstă. Acum, dacă a început de vreme la 18 ani, 20 de ani, poate că le iau și la 30, dar să-i văd palmaresul, să aibă referințe. Exact. Și altceva? Și altceva, bă, dacă mă cheamă în aeroport și hai să mergem în Kilimanjaro, fără să fac o tură, 2 de antrenament cu ei, înseamnă că e ceva cu omul ăla, înseamnă că are o problemă. Ai făcut, mă, și tu o tură în Baiului, în Bucegi, în Crai, în Făgăraș, m-am dus o zi cu ei să văd și eu cum se mișcă, că poate nu știe să calce. Călătorul care vrea să meargă cu mine, omul care își pune baza în mine. Păi du-te, mă, frate, fă o școală învață-i un nod dacă te duci pe un vârf mai înalt, un nod de alpinism, învață-i să-și pună colțarii, învață-i să meargă cu colțarii, învață să facă o cădere pe gheață, pe zăpadă, că se poate întâmpla să alunece omul ăla. Păi, ăla care vine și îți plătește, își pune viața în mâna ta, mă. Responsabilitatea asta este fantastică. Eu am avut o teamă mare anul trecut în Uganda, George, și probabil că ți-am și spus-o. Din toată trupa de 13 oameni care am fost, cunoșteam pe tine, pe Lorena, pe Piratul și cam atât. Pe Mihaela Moruțanu știam că, dar nu mersesem cu ea pe munte. Dar mersese cu Andrei verificase. Andrei a pus palma pentru ea. Din punct de vedere al muntelui, eu știam pe Mihaela. S-a mișcat foarte bine. Extraordinar de bine. Și toți s-au mișcat nemaipomenit. Dar teama mea a fost pentru prima dată când eu am mers cu oameni care am cunoscut pe aeroport. De-aia erai așa un pic... Eram puțin pentru că era... Erau mulți. Nu, nici puteam să fii și mai... Hai să zicem pe șleau. Când e grup așa mare, probabilitatea ca unul să o pățească crește. Păi nu ne-au spus și ugandezii, băi, așa grup mare n-a mai fost niciodată și nu s-a întâmplat nimic, e fantastic. De-aia ne-au dat mai mulți ghizi și pază după noi, că știau că ne putem îmbătăți. Stai liniștit, că până la urmă pe picioarele noastre am coborât mai puțin eu, care am mers într-un singur picior. Te-ai mers pe picior soare. M-am accidentat. Dar eu mi-am pus baza foarte mult în Piratul și a fost un examen care l-a trecut cu brio din punctul meu de vedere. Era a doua ieșire. Dar și ugandezii au fost exemplari. Ilimon și toată gașca. Toți ce ai văzut tu acolo, acei băieți mai închiși la culoare, sunt oameni de mișto. Și își dau seama că dacă se întâmplă ceva cu cineva, au o bilă pătrată, cum spunem, o bilă neagră. E bine, eu eram la 8 ore acolo. Poate că ți-ai dat seama, oamenii mă știau și pentru ugandezii sau cei din zona muntelui Ruvenzori am un respect deosebit față de români pentru că am fost foarte mulți. Eu am dus cel puțin 60 de oameni. Am adus acolo resurse, am adus expunere, le-am adus valoare. Noi ne-am comportat ca niște prieteni. Da? Dar se vede chestia asta când vorbim despre calitatea ghidului montan, nu doar la ei noștri, dar și la ugandezi în cazul ăsta. Trebuie să spun că oriunde te duci, trebuie să cauți nivelul ăsta de excelență. Erau atenți până și unde puneam piciorul. Tu mai ții minte, am avut, oameni buni, ne-am avut ca ghid principal pe băiatul lui Big John, omul cu care am fost de 7 ori pe vârf. Și l-am cunoscut în 2004. Big John nu mai putea să meargă, avea peste 70 ceva de ani și avea probleme de sănătate și ni l-a dat pe fisul, pe Small John. Ei bine, Small John, eu când l-am cunoscut în 2004 era porter. Băi, frate, ăla din 2004 până în 2024, ăla a fost porter. 20 de ani porter. Și ce înseamnă porter, ca să înțelegeți? Cărător de bagaje. Ăla cărător de bagaje. Ăla, să zicem, un fel de hamal în cizme pe munte, unde noi echipați cu echipament de bună calitate, nu ne puteam ține după ei. Adică, a trecut unul pe lângă mine, la coborâre. Îl știi? Ăla era pilit, băuseră bere.
Acum, un om în toată firea să pilească din 2 beri, mai rar să vezi. Da, dar oamenii nu prea beau. Dar nu prea beau. Dar beau numai cu noi, cu românii, că le face meci. Exact. Povestea e că omul ăsta, Small John, a fost 20 de ani porter. Și când i-am contactat eu în toamna lui 2024, că venim în 2025, că e vorba de anul trecut deja când am fost, ni l-a recomandat pe Small John. Și eu am mers pe mâna lui Big John de data asta și am zis, fii-mi. Și s-a văzut experiența lui. Filimon era cel care superviza, pentru că avea experiență de ghid de cel puțin 20 de ani și el. Da. Eu când l-am cunoscut pe Filimon, primarul din sat, și care ne-a fost ghid și acum, eu l-am cunoscut tot ca porter. Aprunali, care era șeful agenției, a fost bucătar 20 de ani, frate, și ăla a mers pe lângă, nici nu-l vedeai. Vorbim despre oameni care din asta trăiesc, asta fac constant, o dată pe săptămână duc niște oameni pe munte. Și nu lasă la voia întâmplării ghidăria, frate. Și o fac de 20 de ani și ea sunt oameni în care poți să te încrezi într-un loc, mare atenție încă o dată, unde nu treceau avioane pe deasupra, nu avea nici semnal. Nu avea semnal, da. Și se putea întâmpla orice. Și oameni din Congo, și animale, și alunecări, și mocierile alea cumplite. E bine, eu aș putea să extrapolez toată experiența asta din Uganda aici. Păi, ce să vă spun? Că există o mână de oameni ghizi adevărați în Uganda și sute de ghizi de Facebook aici. Din chestia asta ajungem la problema adevărată că este presiune fantastică pe salvamont. Care salvamontul de pe munte într-una, tocmai din cauza că, spre deosebire de alte locuri din lumea asta, noi avem resurse, avem de unde să luăm echipament, avem informație, am avea și ghizi, dar nu reușim să facem chestia asta în siguranță. Și pierdem oameni, ne mor oameni pe munte din greșeli. Da. Uite, îl cunoaștem foarte bine amândoi pe Dan Benga, numai că în zona Maramureșului, cred acolo unde e el, cred că nu are problema asta cu ghidăria. El are alte probleme, dar în schimb, dacă vorbești cu șefii salvamentului sau cu salvamentiști din zona clară, Bucegi, Piatra Craiului, Făgăraș, Retezat, partea de sud, unde sunt regățenii care se duc la munte, și partea de brașoveni și de sibieni, o să vezi că s-au inventat foarte mulți ghizi. Dacă vorbești cu câțiva salvamentiști din Bucegi, vorbești cu unii de la Bușteni sau din Piatra Craiului, care-s problema voastră? Și o să spună, cu agaricii, așa numiți ghizi. Pe bune, cu acei ghizi care duc oamenii pe munte, și salvamentul, când îi prind pe ăștia pe munte, pe acești ghizi, se întâmplă să le dai și o mamă de bătaie. Sunt oameni care nu mai au ce căuta în anumite zone, ghizi, așa zici ghizi, care nu mai au ce căuta în anumite zone, pentru că li s-a dat interzis, frate. Pentru că sunt niște... creează pericole, pentru că îi pun pe ăștia la muncă. Păi salvamentul, când se apropie weekendul, cred că se apasă butonul roșu. Fiți atenți. În weekendul ăsta au găsit o familie care au sunat la 112 că apunea și nu putea să mai vină elicopterul după apus, care ieșiseră de pe traseu normal pe un traseu de alpinism în mijlocul iernii. Da, dacă nu mă înșel, pe Mălin, pe Valea Mălinului. Da. Păi, fraților, Valea Mălinului e o vale alpină. Cum au fi ajuns acolo? Din punctul meu de vedere, cred că au coborât pe Mălin, cred că din platou, nu știu, n-am luat legătura cu cei de la Bușteni. Dacă i-au scos cu elicopterul, înseamnă că i-au scos sub săritoarea de sub brumarea al Coștilei. Pentru că acolo e plină de zăpadă. În general, alpiniștii și schiorii buni, cei care fac schi extrem, ca să zic așa, schi bun, așteaptă să se îndrepte vremea să facă schi pe Valea Mălinului. Și nu se poate face decât până aprilie-mai, depinde cât ține zăpada. E o vale mai ușor accesibilă pentru la pas, dar în același timp pentru un om neantrenat și neștiind unde naiba te afli, s-ar putea să fie capătul pământului și capătul vieții. De nu mă așteptăm să fie așa de mulți oameni care să iasă, care să nu fie doar sportivi, să fie pe trasee montane, iarna. Eu n-am curaj. E atât de ușor. Am mers un pic pe aici, pe acolo, dar eu n-am curaj să mă e atât de ușor să greșești. Uite, eu am fost acum de Ziua Unirii, am fost la Mălăiești cu o grămadă de prieteni, ne-am întâlnit acolo din Târgoviște, de la Universitatea Valahia, au venit vreo 100 și ceva de oameni. Așa. Pe lângă ăștia 100 și ceva de oameni s-a jucat Hoara Unirii pentru
10 minute, a fost o bucurie superbă. Și în multe locuri din țară, și în Buila s-a întâmplat, până am fost noi anul trecut, s-a întâmplat să se întâlnească oameni pe vârf. Cu steagul României, frumos, a fost un gest. Băi, când s-a cântat Cora Unirii, chiar mi-au dat lacrimile, a zis, băi, sunt 100-200 de oameni care simțim la fel, mă. Da. Pentru 3 minute, 5 minute, a fost fantastic. Dar am văzut oameni care au încercat să se ducă sus, chiar din grupul care știam, au încercat să se ducă până la Horn. Și le-am spus, bă, bate vântul rău, dacă aici bate vântul, gândiți-vă ce înseamnă 300 de metri diferență de mai sus. S-au întors, bineînțeles, un sfert de oră. Dar au fost unii care s-au și dus până sus. Probabil că erau mai bine echipați, am văzut, nu erau din gașca noastră, din grupul nostru, dar oameni că se vedea clar că acei oameni sunt bine antrenați, sunt bine echipați, știau ce fac, dar nu cred că s-au dus până la vârful omul pe Hornul și au coborât pe o vale alpină. Pentru că la Poteca până la Mălești era gheață lucie și fără colțari nu prea mergeai confortabil. Deci sunt oameni care pot face chestia asta, dar nu, din punctul meu de vedere, nu n-aș fi îndrăznit să mă duc un grup de 7, 8, 10 oameni, 2 oameni care sunt neștiutori ale muntelui, să mă duc mai sus de Hornurile Mălești. E bine... Carpații noștri nu pot fi subestimați. Vai de capul meu! Păi măi, fraților, în anii 80 au venit porte șerpași din Nepal și le-au înghețat picioarele la 2500 de metri și ei la 5500 stau în gumar din cauciuc de tractor. Cum să vă spun, au degerat aici și nu subestima munții noștri. Ai fost în munții Maramureșului, ai văzut ce e acolo. Păi acolo numai că te rătăcești, frate, pentru că sunt munți neumblați, zone, voi, tot felul de nebun. Acolo te urci sus în Pop Ivan, te uiți așa de jur împrejur 360 de grade și ești ca în Uganda. Exact. Nu vezi țipenie de om pe 10 de kilometri. Da. Și e special locul pentru asta. E minunat. E minunat că încă avem locuri unde natura e vie, trăiește, pe care cobori în Criva, unde ar trebui să ne întoarcem o dată. Cred că ar trebui să faci Criva aia. George. Ți-ar cam plăcea. Stai puțin. Am uitat să spun. Am 53 de ani de munte. Am fost în munții Maramureș. Dar ai fost în Criva? Băi, nu mi-aduc aminte. Eu știu că am traversat munții aia. Ai făcut Criva. N-am făcut, uite, am făcut cu Dan săptămâna trecută. Dan a tras cabluri. Pentru că sunt locuri unde dacă a plouat un pic sau dacă s-a topit, iau inclusiv ghețarii aia de Maramureș. I-am văzut, a dat frunzele la o parte și era zăpadă de sub acolo, rămasă de asta iarnă. Deci zona aia are un specific și eu nu am văzut atâta bolovan și atâta lemn rupt de viitură și de avalanșă ca acolo. Nicăieri. De-aia sunt și mulți periculoși, pentru că pe acolo se trec băieții din Ucraina și astea sunt problemele. Bocancii care am mers în Uganda o săptămână, m-am dus cu ei în Maramureș și după o coborâre din Popi, praf. le-am făcut cantul praf în afinie. Pentru că așa e panta, n-ai unde să pui piciorul. Da. Și sunt mulți munți în partea de nord a munților noștri, a țării, sunt munți mai sălbatici. Sălbatici, de fapt, nu mai sălbatici. Ăia sunt sălbatici. Eu vorbesc de zona mai civilizată, așa zisă civilizată. Băi, când spui bucegi, când mai aud pe câte unul că am făcut toți bucegii, ce le-ai făcut, mă? Le-ai pus iu la ei? Ce dracu ai făcut? Am făcut toți craii, toți retezații, toți parângii. Băi, frate, făgărașii nu mai vorbesc, am făcut făgărașii. Făgărașii? Da. Dar când auzi câte un agarici, am făcut bucegii, eu sunt maestru în bucegi. Păi ești pădreagă, că dacă te duci 10 metri de poteca turistică, nu știi pe unde ești. Da. Și pe poteca aia, că dacă s-a schimbat vremea, uite, așa nu mai vezi cabana. Sunt povești lungi, povești mari. Ăsta va fi un capitol special din cartea care sper să aibă același succes ca prima carte. Deci Cartea Inimilor, da? Cartea Inimilor. Pentru că poate că asta m-a făcut să visez în noaptea, că trebuie să scriu ceva și despre... Pentru că, băi, fraților, am 65 de ani de viață și 53 de ani de munte. Bă, pentru mulți oameni am ceva de spus. Nu dau sfaturi. Da.
Singurul meu sfat este să rămâi în viață, frate, și duci copiii pe munte. Singurul meu sfat, atâta tot. Vezi cu cine te duci pe munte și vezi pe mâna cui dai copiii. Și îmi place cum zici și tu și zice și Dan foarte bine că veniți pe munte. Nu a spus nicio clipă să nu veni pe munte. Veniți pe munte, dar încercați să fiți pregătiți și anunțați. Și asta trebuie făcut. Cu toate astea, uite, de la pandemie, unul dintre lucrurile pe care le-am câștigat este că oamenii ies mai mult ca niciodată. George, ultima noastră întâlnire la o masă ca asta a fost în 2020. Imediat se desconcesionează totul. Așa. Îți spun și data, 9 iulie. Ei bine, și atunci a fost cum să spun, dacă aș face o scară, așa era undeva sus aici. În vara aia a fost o nebunie. Toată lumea voia să iasă. Și a ieșit. Ei, și de atunci au ieșit foarte mulți, din ce în ce mai mulți oameni, pe munte au învățat, dar în același timp și acești agarici și-au dat seama că e o sursă de venituri. Păi eu mi-aduc aminte că în anii 90 am fost contactat de o firmă britanică, o firmă de turism de aventură din Marea Britanie și am fost contactat, eu eram ghid deja, și am fost contactat să duc niște turiști străini să fac traversare Bucești, Piatra Carului Făgăraș, în 90, în vara. Și mi s-a dat $100, frate, pentru treaba asta timp de 2 săptămâni. Deci firma britanică m-a plătit cu $100. Păi acum $100 pe zi, la băieții ăștia de persoană. Eu am plătit la instructor de schi 50 de euro pe oră în România. Pentru fată. Știu, astea sunt prețurile că dacă dau mai jos mănâncă bătaie băieții pe acolo, că e un fel de cartel. Păi da, dar ne-am aliniat cu prețurile cu Occidentul și noi. Nu. Sunt mai mari la noi? Ieri am fost la un prieten care s-a întors din Italia și mi s-a spus, David, l-am dat pe filmul de 16 ani la un instructor în Italia, vorbesc de Dolomiți, și a dat €380 pe 6 zile. Acum cât o însemna asta, nu știu. I-am dat atâtea zile. Stai puțin, nu e vorba decât de sumă, e vorba că avea și ski pass-ul inclus. Vai, nu cred. Și cam ai din Val Gardena, cam ai ce schia pe acolo. Ei bine... Deci vrei să spui că la Poiana Brașov este un pic de mafie? Nu mafie, părerea mea că oamenii Cartel? Cartel. Du-te tu, ești schior bun, îmi fac școală de schi și mă duc eu acum. Nu poți. Să o iei pe coajă. Hai că ești din zonă, știi foarte bine ce vorbesc din zona Brașovului. Oamenii văd interesul. I-am pe mâna ta și mi-ai dat pe cineva bun. Așa mi s-a spus și mie că e bun, că eu nu schiez. Pe lângă faptul că n-aș da bani pentru schi, pentru că la cât de nebun sunt, s-ar putea să, dacă mă apucam de schi acum 30-40 de ani, sigur, în genunchi și nu mai făceam ce am făcut. Corect. Și am mers pe ideea că, pe picioarele mele fără schi. Da, astea ținem cont că în Poiană, în zonele bune de schi din România, e mică perioada și oamenii din banii ăștia trebuie să trăiască. Tocmai de-aia am plătit cu dragă inima, că dacă plătesc ca afară, și am avut parte de un instructor foarte bun aici în România. Deci, dar și aici, din câte am auzit, iarăși este loterie, pentru că există riscul. Mi-au zis inclusiv oameni de pe la centre de închiriere de acolo că am avut noroc, între ghilimele, că am mers pe recomandare. Dar există și instructori scumpi care nu fac treabă. Păi nu fac treabă că iau câte 5-6 și ți le aduce peste o oră, n-am învățat nimic pe copil și asta e viața. Și eu am pățit-o, dar nu contează. Dar cu toate astea, de ce am deschis discuția asta? Eu cred că munții noștri, pe cât de sălbatici sunt, au acest potențial de a deveni un spațiu de aventură nu doar pentru români. România trebuie să fie primii care să profite. Eu cred că în anii care urmează, România va fi una dintre cele mai interesante, ca să nu zic sexy, destinații de munte din Europa. Și poate din lume. Uite, vorbeam joi cu un francez, un CEO la o firmă de multinaționale care e născut în zona Evian din Franța și la graniță acolo cu Elveția. Când mi-a zis de Evian, acolo eu le zic cu oamenii bogați, știi, când vezi niște case de... Și băiatul era CEO la o firmă aici și îmi spunea că iubește munții noștri și a găsit o trupă de oameni
trupă care merge pe munte, că e om de munte. Și ce îl sfătuiesc că vrea să facă făgărașul la vară, creasta, și am zis, bă, decât să te duci în făgăraș, mai bine du-te în crai, cu cine. Și atunci m-am gândit, păi cu cine să-i spunem o să că în crai, că pe care cunosc, în primul nu o să iau un necunoscut. Și am zis, bă, încearcă să te lipești de băieții de la Salvamont, de Ciprian Lolu, de băieții de la Salvamont Zărnești. Pentru că ăștia îți pot spune pe zona lor care sunt oameni de încredere. Dar n-ar fi o idee bună să vorbim cu cei din Salvamont și să creeze... Nu poate să creeze. Nu să facă ei ghizi, ci să facă niște cursuri pentru ghizi pe care apoi să-i certifice... Nu, ei trebuie să certifică. Da. Că cursuri pentru ghizi se fac la online acum. Dar un ghid, înainte să poate să intre pe zona aia, să fie ultima dată validat de Salvamont. Știu că introducem un strat de validare suplimentar care riscă să pună, nu știu... Dar până la urmă, dacă Salvamontul trebuie să vină să strângă după tine, măcar să se asigure că nu lasă în zonă oameni care pot să îți dea prea mult de lucru. Băi, cam la 50-100 de grupuri duse pe munte, hai să zic, Alandala, există 2-3 accidente sau 2-3 probleme care pot da de care sunt inevitabile. Sunt inevitabile, dar să nu sară de 2%. Salvamontul deja are mult de muncă. Crede-mă, are mult de muncă pentru că și le-am mai și tăiat din bani acum. Naiba să le zic eu, frate, există ciopor de turiști. Bă, când vezi venind vara, te duci în Crai sau în Bușteni și vezi ciopor de turiști. Păi n-are cum, eu mă gândesc că ca și la Everest, când am fost pe Everest, bă, unul din 6 moare, frate. Pe Everest. Pe Everest. Mă gândesc, bă, câți nu se mai întorc duminică de aici, dintre ăștia? Corect. Ciopor. În Crai, la Plaiul Foii, când mă duc eu sâmbătă dimineața la 5-6 dimineața în Toiul Verii să plec pe o vale cu prietenii mei, cu grupul meu, restrâns, zic eu, îmi pun problema, bă, pe unde merg să nu dau de... Că sigur se întâmplă ceva pe zona unde mă duc eu când văd atâta puhoi de lume. Da. E bine... Și mulți dintre ei în pantofi sport. Ăia se mai opresc în Crai, dacă nu te duci cu ce trebuie încălțat, ai pus-o. Mi s-a întâmplat acum 2 ani să merg cu un grup unde s-a infiltrat, de fapt, un alt grupuleț, că știau pe ăsta din grupul meu și a zis, bine mă, dar nu mergem să facem cine știe ce. Păi, George, nu spun ce probleme am avut. Am fost la o săritoare pe undeva pe brâu de mijloc când urcam, când coboram în Padinea lui Călineț, să-i ajut pe fiecare în parte, pentru că eu făceam dus întors pe săritoarea aia ca să-i ajut. Și vine una care era încălțată în Puma, într-un Adidas alb, nu m-a ajutat pe mine, că eu, când eram mică, coboram din Cireș. Băi, ești nebună, aici nu ești Cireș, bă, ca să te duci dracu, acolo îți rupeai eventual nada fundului, dar aici îți rup capul, frate. Nu pune mâna pe mine, nu mă ajuta. Și acum avem Decathlon și e ieftin. Poți să-ți iei măcar o pereche de bocanci ieftin. Poți să-ți iei orice, habar n-am, dar ascultă totuși de sfat, dacă eu Hai să gândim la o variantă. Nu poți să pui câte un David Neașu sau un Dan Benga peste tot să-i păzească pe ăștia. Da? Sau, iarăși, dintre amicii tăi și cunoscuții tăi. Poate că sunt convins că se mai uită și oameni de prin Salvamont la ce facem noi aici. Eu cred că ar putea să existe o formă prin care Salvamontul să creeze nu știu, să se intervină cumva în zona de formare și înainte să duci grupuri pe muntele ăla, știu că înseamnă birocrație și bătaie de cap, dar măcar să știe de ei. George, sunt câteva firme de care formează ghizi și aceste firme sunt răspândite în țară. Eu cunosc în București 1, 2, mai cunosc prin țară. Acești oameni chiar ar trebui nu să vină cu un salvamontist adevărat să le vorbească în timpul școlii. Nu, chiar i-aș duce eu pe munte ca salvamontist. Băi, astăzi facem o tură în Crai, plătită. Băiatul ăla trebuie să fie plătit, frate, în timpul lui liber, salvamontistul. Și să-i ducă să... Ia zi, mă, uite, astăzi dăm examen, uite, mi-a rupt piciorul, scoteți-mă de aici. Da. Mă duc în Bucegi, iau un om din Bușteni sau din Sinaia sau de la Salvamont Prahova, îi duc, pun o grupă de 2-3 salvamontiști pe liber, plătiți de oameni ăștia. Da. Și să le dea un calificativ. Îți garantez că jumătate dintre ei n-ar mai face treabă.
Știu, dar nu poți să lași o industrie să se autocalibreze, că nu o să o facă. Ai nevoie de reglementare. Oricât de libertarian aș fi eu, poate, în gândire. După părerea mea, nu e reglementată. Exact. Nu e reglementată treaba și Și s-a încercat acum vreo 2 ani de zile și sunt câțiva oameni pe care eu aș pun mâna, de fapt, pentru că îi cunosc foarte bine și am încredere. Eu mi-am dat săptămâna trecută un prieten de-al meu foarte bun, super de suflet, care merg și pe munte. Am plinit visul 18 ani și visul lui să ajungă pe Kilimanjaro. Și mi-a zis, bă, cu cine? Davide, cu cine să-l trimit? Pe Fimiu. Era ca și copilul meu și am zis, băi, există 2 oameni care pot să am baza. Ăsta nu poate că e vorba de piratul, e prietenul ăsta al meu care eu îți garantez că ți-l aduce, nu întreg. Ți-l antrenează ca să ajungă pe Kilimanjaro, frate. Dar voi să-i dai voie să... Nu pot să mă duc direct, că am auzit că e ușor. Mi-a zis mie cineva pe Facebook că așa am auzit și eu pe net. Chili, că am auzit și eu pe net. Vin aprilie pe Chili că fac gașcă. George, și Putin a vrut să ajungă pe Kilimanjaro și n-a ajuns. Nu, serios. Sigur îți spun. Păi, e ușor? Mă duc pe Kilimanjaro că e ușor? Da, așa am auzit. Așa umblă vorba că Kilimanjaro... Măi, omule, e cu 800 de metri mai înalt decât Ruvenzorii. Păi înainte de Margherita m-am lăsat plămâni acolo. Exact. Știu că am fost acolo. Mai trebuia o zi. Dar mi-am antrenat și-o picioarele înainte, nu la sală, pe munte, pentru că sunt alte grupe musculare. Băi, apropo de sală, că am vrut să aduc un pic și aici. Băi, eu cred că ar trebui băgat și un program de sală. Uite, nu că mie prieten, dar eu înainte de Ruvenzorii am avut partea fizică rezolvată, pentru că, da, am urcat și pe munte, dar nu-i de ajuns. Că n-ai timp să te aclimatizezi. Ca om de oraș, cu carieră, cu treabă, nu prea ai timp să te aclimatizezi. Dar condiție fizică aveam. Și eu și Lorena. Asta pentru că merg la Florin Cușbă și are tot felul de tipuri de antrenament. Are inclusiv scările alea pe care urci. Bă, alea sunt foarte bune. Păi, fă 300 de etaje. Da. Faci 300 de etaje, du-te după 10 antrenamente de jur, ia-ți un rucsac de 10 litri în spate, măcar 10. Cu apă, cu pietre, cu gantere, cu ce pui tu. Care, că am avut 40. Și faci doar 100 de etaje. Și asta la nivelul mării. Că după aia, dacă începi să pierzi oxigen... Păi atunci ia-ți și o mască și pune-o pe față. Sau respiră doar pe nas, ia vezi cum e. Sunt niște antrenamente care cred eu că... Specifice, dar sunt indoor, George. Indoor, măcar alea. În timpul săptămânii de muncă și după aia în weekend-uri trebuie să fugi. George, am fost cu oameni pe munte care erau Schwarzeneggeri. Și? Și au dat kicks și plângeau pe scoate-mă de aici. Deci nu e o regulă. Muntele e cu tot. A fost harnic până aproape sus. Și pe ultima 100 de metri. E altceva pe munte. Nu te poți lupta cu plămânii tăi. Exact. Uite, eu nu am probleme și probabil că ți-ai dat seama cu plămânii, dar am probleme cu condiția fizică, că m-am lăsat pe tânjeală în ultimii 2-3 ani și mă apuc iarăși, m-am apucat de fapt. Tu în weekend ai fost pe munte iară. Da, și trebuie să fiu zilnic pe munte. Păi suntem în ianuarie. Și dacă în ianuarie. Și ai fost și înainte de asta cu 2 săptămâni. Nu? Și mă duc când o fi. Păi îți menții condiția. Îți menții mai ales aclimatizare și sistemul cardiovascular. Pentru că nu e vorba doar de mușchi, nu e vorba și de sistem cardiovascular. Știi care e treaba? Spuneai la un moment dat că aș putea să fac ceva în sensul ăsta, să duc niște oameni pe munte, încă mai pot. Și să învăț din experiența mea, să le arăt experiența mea, că de învățat e greu de spus că pot să învăț pe cineva. Le dau cu lingurița din experiență. Dar avem atât de puțin timp și timpul nostru încât am pus în balanță. Dacă merg cu niște grupuri de oameni cu care mă simt bine și merg de ani de zile și asta e minunat. Includem câte 1-2 în grup, de multe ori cel inclus e mai bun ca noi, dar se dă după noi. Eu merg cu unul dintre cei mai buni alergători din România în momentul de față, dar nu face altceva decât să meargă după noi pentru că îi place gașca, ca să zic, îi place grupul. Mă feresc să mai spun găști, că mi s-a tras atenția că nu-i bine, că gașca în dăc scrie altceva, dar cum naiba să-i spun dacă așa am învățat? Trupa, e bine, trupa, am înlocuit. Deci e important să ai trupă și să ai în trupă oameni competenți. Am oameni care aleargă, frate, face alergare montană și sunt ceabării Carpaților, cum le zicem noi. Numai că se țin după noi și acelor 2 alergători
iubește că merge cu noi, cum să spun eu. Iubește felul nostru de a fi, glumele noastre, le plac glumele noastre. Aveți o rețea socială acolo pe munte. Lucru pe Sunteți foarte care mici. te înjin tot mai mulți dintre noi, pentru că eu văd că, ce puțin, poate visez eu frumos, dar eu cred că în 2026 o să vedem tot mai mulți oameni care o să înceapă să renunțe la scrolling, o să-și dea seama că trebuie să iasă din capcana aia. După pandemie, într-adevăr, mulți oameni au ieșit către munte. Acum, mai există și acest efect de recul. Încep oamenii care au crezut că pot trăi și să lucreze de la distanță, să se întoarcă de oraș sau sătura de navetă, pentru că companiile îi forțează să se întoarcă la birou. Dar cu toate astea, eu cred că obiceiul ăsta cu ieșitul în natură și cu mersul pe munte, eu cred că va rămâne și se va dezvolta. Și dacă avem un pic de șansă și se termină cu războiul din Ucraina, toată zona de Maramureș, spre exemplu, iarăși va fi super explorată. E neodescoperită încă pentru mulți. Eu am văzut polonezi care veneau acolo, deși știau că este zonă cu un pic de risc, care veneau în timpul lor liber doar să urce pe munte. Deci există un potențial uriaș, cred eu, pentru munții noștri, care cred eu că trebuie, în primul rând, explorat de români, dar și exploatat în folosul nostru și al străinilor care o să vrea să vină aici. Și cred că este și o oportunitate de business pentru cine face chestia asta ca lume. Că se pot face bani, nu e ieftin să mergi pe munte, nu este un sport ieftin, există oameni care sunt dispuși să plătească, dar trebuie să faci cumva să te asiguri că îi aduci înapoi pe aproape toți. De fapt, trebuie să-i aduci pe toți, dar de preferat în viață. Da, și cu amintiri. Și cu amintiri pe care să le dea mai departe, da. Da, mi-am făcut o grămadă de prieteni pe munte și sunt de acord cu tine. De fapt, e poetic, e frumos spus, bă, muntele ne-a apropiat. Dar ne apropie sau nu ne apropie? Cum să nu? Dacă simțim... Ne face mai buni? Cel puțin la prietenii mei am văzut că i-a făcut mai buni. Nu știu ce spune ei despre mine, dar nu neapărat mai social. Mie mi-a făcut George, mi-ai zis la un moment dat că nu-mi place, frate, să ies în evidență, dacă la asta te referi. Pe mine mi-a schimbat viața muntele și am încercat toată viața mea, tot ce am făcut și am muncit, să muncesc, să-mi fac să-mi consum pasiunea pentru munte, cum să spun. Am muncit ca să merg pe munte și să văd lume. Eu n-am muncit ca să pun deoparte. Pur și simplu am muncit ca să pot pleca să văd lumea. Cred că era acum vreo 2 luni de zile când m-a întrebat un prieten, bă, tu regreți, mă, ceva? George, toți regretăm câte ceva. Eu regret că nu m-am născut acum. Și regret că nu am 30 de ani. Da, pentru Ai prins ghețarii de pe munți, David. Da. Aș da tot doar ca să mai am 30 de ani, pentru că poate spun o prostie, să nu mă descalifici de aici din cauza asta. Dar sunt atâtea oportunități în ziua de azi. Bă, voi mergeți cu rachete în picioare, frate. Noi mergeam cu cai de lemn. Eu aveam o perioadă de pantaloni militari de aia de iarnă pentru iarnă și țineam la ei ca la... Eu îi spălam, eu mi puneam la ieșitul din iarnă, mi puneam în șifonier să nu se atingă nimeni de ei. Acum avem mănuși, frate. Păi tu știi cu ce mănuși mergeam noi pe munte? Cu de-alea de hamal, pe cuvântul meu. N-aveam bidon de apă. Mergeam cu bidoane de toner, dacă mai știi cineva ce era toner. Cernea de să puneam xeroxuri. Ei bine, tot felul de tâmpenii, bocancinii, luam pe ea deschis și ne schimbam tălpile. La Nea Florin, undeva la un institut pentru muncă, habar, schimba tălpile la bocanci. Piolez ni făcea Alioșa, colțarii, vai de mama noastră, ni împrumutam când plecam în expediții. Acum avem la îndemână tot. Mai rămâne doar să vrei să faci munte. Și să-l faci civilizat și să-l faci cu cine trebuie și să nu-ți riști viața și să nu te duci cu toți agaricii. Atât, ai tot ce-ți trebuie. Eu am lucrat în domeniul ăsta, știi bine, 30 și ceva de ani într-un domeniu extrem de frumos și eu l-am dezvoltat. Am fost primul care am pus cărămida am adus cele mai bune firme din lume, le-am adus în România. Și văd ce oportunități văd pe piața outdoor din România.
care oricum nu mai e o piață, e o piață haotică în momentul de față, pentru că nu mai are un numitor comun. Adică? Pasiune. E și business acum, mai nouă competiție. Deci George, românii să business am făcut și eu, tu știi bine că tu aveai nevoie de ceva și era business, frate, tu crezi că dădeam de acasă? Business era, eu trebuia să plec pe profit. 32 de ani am fost pe profit. Foarte bine. Dar aveam, du-te tu acum oriunde, nu vorbesc de București, du-te la orice centru de outdoor, magazin de outdoor și cere niște sfaturi. Păi n-ai cu cine sta de vorbă, frate. Sunt locuri unde poți. Uite, spre exemplu, Soie, la Montrec, foarte bun. Și Cașal. Soie este unul dintre puținii Soie, trupa, să nu zic, băieții de acolo, mai ai cu cine să stai de vorbă, mai ales că unul dintre băieții pe care am crescut eu lucrează la el. Mai e la Zumont, hai să nu dăm nume. De ce putem? Dar eu personal am intrat în magazin, în niște magazine, băi, când te uiți, când îți intră un om toate țoalele mele, hainele mele, sunt de munte, frate, da? De munte, eu toată viața mea, asta e o cămașă de munte. De munte ce înseamnă, ca să înțeleagă oamenii? Echipamente... Am vrut să redeschid discuția asta pentru că echipamentul tehnic nu este echipament de stradă, deși poate să fie. Nu, asta nu e tehnic. Asta nu e tehnic. Ai venit cu o cămașă frumoasă în carouri. Deși... Da, de la Trango. Ai văzut? Am intrat la mine în magazinul meu, intra cineva și îl vedeam că, băi, ai mirosul ăla, mă, pentru că ai o pasiune, pentru că vezi, îl vezi pe ăla cum calcă, habar n-am, eu aveam, dar simțeam eu că omul e altceva. Omul ori venea să știa ce știa, ori venea să te întrebe. Am intrat de foarte multe în magazine unde nu sunt cunoscut, pentru că nu toată lumea mă cunoaște și nici n-am nevoie să mă cunoască toată lumea. Bă, nu m-a băgat în seamă un sfert de oră să stai să gâdi echipamentele alea în speranța că te întreabă cineva, pot ajuta cu ceva, aveți nevoie de un ajutor, un sfat. Nu, se uitau în calculatoarele lor, ce dracu au fi făcut, jucau table, nu știu. Solitar. Bă, se plimbă banul pe lângă tine, mă, băiatule. Și eu chiar îmi căutam o perie de semighete. Eu vorbesc de asta vară, când am plecat în Pirinei, aveam nevoie să-mi iau o perie de semighete pentru Pirinei. Da. Le mai spune acum GTX, nu? Mid e puțin mai înalt. Low GTX. Există high, mid și low. Eu merg cum dă colțul ierbii. Ți-au plăcut aia negre pe care i-ai văzut? Da, mi-a plăcut și vreau să spun că... Ți-ai luat? Nu mi-am luat. Eu tot pe niște prejudecăți ale mele. Mie îmi trebuie o talpă puțin mai rigidă, pentru că... Înțeleg. Pentru piatră trebuie. Pentru piatră, da. Dar pentru Africa mie mi-a fost bun, că era mai moale. Păi da. Cel puțin până pe la 2000-3. Da, povestea e că nu puteai să-ți permiți să mergi cu 2-3 perechi acolo, că le cărai în cârcă și nu le cărai tu neapărat. Da, poți, că sunt ușoare. Intrăm un pic în zona de echipament. Da. Nu te grăbești, nu? Nu, nu uite, dacă ați răbdat cu noi până acum povești în astea de munte, vânătorești, pescărești de munte, hai să recapitulăm un pic pentru oameni ce înseamnă echipamentul ăsta tehnic. Putem să explicăm la nesfârșit, dar în esență, lucrurile pe care le-am învățat și eu la tine la magazin, le-am învățat și de specialiști, m-am mai documentat. Între timp, tehnologia a avansat atât de mult, încât mai nou, ca să tot echipamentul, eu cred că a scăzut în greutate de cel puțin 5 ori față de vremurile când te-ai apucat tu. Vai de cap. Păi să-ți dau un exemplu. Câte chile avea o pereche de boc? Când am făcut McKinley în 97, vârful Denali, sacul meu de dormit pentru Denali, pentru Alaska, a cântărit 2,7 kg făcut la Cluj. 2,7 kg în total, cu puf, frumos. Am supraviețuit, foaie verde, am venit acasă. În 2003 am plecat în Everest și sacul meu de dormit a cântărit 2 kg. Sacul de Everest, de puf. Deci, băi, 600 de grame în 4 ani de zile, super, nemaipomenit. Am fost în Antarctica în 2009 și sacul meu de dormit de minus 51 de grade, 1,6 kg. Când m-am întors, l-am vândut unui prieten care pleca să facă Caucazul iarna, Elbruzul. E bine,
au scăzut foarte mult greutățile pentru că s-au inventat niște tehnologii. Materialul exterior, puful, asta lasă cu de dormit. La haine. Dacă mă întrebai acum 20 de ani, bă, ce spui tu pe corp? Plastic, frate. Ce aveam? Plastic. Bumbacul nu, în niciun caz. Că vă iasă din cap bumbac. Explică-le un pic oamenilor de ce nu-i bun bumbacul pe mână. Păi pot să le exemplific aici. Îmi dai un tricou de bumbac și alături un tricou tehnic. Luăm o picătură de apă, punem pe tricoul de bumbac și o să vedem că picătura de apă rămâne punctual. Punem aceeași picătură de apă pe un tricou tehnic și o să vedem că picătura de apă este absorbită de microfibre, de fibra materialului. Ceea ce înseamnă că fiind pe noi acel tricou, mie ca organism mi-e mai greu să usuc picătura de apă punctuală decât o pată mai mare. O pată mai mare. E clar că aia e transpirația. E clar că îmi trebuie ceva să disipe picătura de transpirație care se formează. Pentru că n-am nevoie neapărat să-mi țină cald acel tricou, am nevoie să-mi elimine umiditatea, pentru că de la umiditate înghețăm. Stratul intermediar, acum depinde unde mergem. Până la stratul intermediar, să rezolvăm asta, pentru că... Eu sunt adeptul la bluzele de corp cu mânecă lungă, indiferent că e vară sau iarnă, din mai multe motive. Bă, mai trec prin jnepeniși, să mai apere cumva antebrațul. Dar mai e o problemă, soarele, să nu mă arde soarele, să devin tractorist, știi cum? Eu doar tractorist, ca ăla, și cancerigen, că acolo sunt multe, mai puțin filtrat. Sunt adeptul bluzei de corp cu fermoar scurt, nu la baza gâtului. Eu sfătuiam oamenii, bă, când se cald, desfaci fermoarul, când se frig, închizi fermoarul. Pentru că noi avem un punct de termoreglare aici, frate. Noi avem al doilea punct de termoreglare la gât și l acoperim cu fermoar și la mână. De aceea, jachetele de munte, jacheta de exterior, harșelul, mănușile. Ați văzut, mănușile sunt cu niște paramănăși, sau cum să le zic, niște supramănuși. Păi da, să-ți acopere punctul de termoreglare, când se frig, ce faci, frate? Faci așa. Îți acoperi punctul ăsta de termoreglare și aici, da? E bine, toate lucrurile astea trebuie știute. Am văzut fete la mine când aveam și eu magazinul ăla și oameni care, bă, trebuie să-mi vină pe corp. Nu, frate, ia-ți-o puțin mai lărguță geaca exterioară, pentru că poate vei fi nevoită să-ți bagi o pufoaică mai subțire, o pufoaică pe dedesubt când ți-o fi frig sau un alt layer. Deci să nu stea strâmb pe tine, pentru că câmpul ăla de aer între straturi ăla ține cald de fapt. Ăla ține cald de fapt. Ca și la sacul de dormit. Nu puful ține de cald, formează un strat de aer care noi îl încălzim. Noi suntem caloriferul. Nu ne încălzește. Mulți sunt adepți încălzitoarelor de mâini. O fi bune. Nemaipomenite. Bă, dar ce fac când mi se termină încălzitorul pe 8 ore de mers? La schi nemaipomenit, că jos mă așteaptă cârciuma și beau vin fiert. Dar la munte, unde nu știu când ajung la refugiu, la cabană, la coartă, la naiba, prin păduri, ce fac? Pentru că sunt încălzit în secunda a 2 când mi s-a răcit ăla, s-a dus dracu tot și transpir, deci îngheț. Aceeași poveste pe tot corpul, echipament tehnic care să scoată umiditatea. Exact. Inclusiv lenjerie intimă, inclusiv ciorapii, toate astea. Și acolo, oricât de mult avansa tehnologia, tot la merino ne întoarcem, sau combinații de merino cu poliester, nici am văzut mai nou. Da, poliesterul pentru rezistență. Nu știu unde naiba am auzit eu, pe Facebook, cred că m-am uitat, că nu purtați 2 pere de ciorapi, purtați doar una. Păi, poți să porți și una când sunt până în minus 10 grade. Bă, dar ce fac sub minus 10 grade, mă? Putem vorbi pe românește. Când avem o perie de pantaloni pe noi de munte și știm că e frig, noi ne punem o izbenuță, nu? Layer-ul ăla sau cum, underwear. Băi, izbenuță, ce rol are ăla? Cum am zis mai devreme, de eliminarea transpirației. Ca să nu stai uit, să te poți încălzi. Așa e și la picioare, frate. Nu merge cu o singură perie de ciorapi. Ia-ți 2, dar una să fie liner. Deci de interior, un fel de izmenuță a piciorului. Linerile sunt produse de firme adevărate de ciorapi din lume, că există, le știu.
Și este subțire și are rolul de a elimina transpirația, ca piciorul să fie uscat, indiferent, pentru că noi transpirăm, indiferent ce frig e afară, noi transpirăm la picioare. Cui dă transpirația? Ciorapului mai gros, care e și ăla un ciorap tehnic. Cui dă mai departe? Membranei Gore-Tex de la Bocanci, că toată lumea nebunii vrea cu Gore-Tex, frate. Pe bună dreptate. Păi asta face Gore-Tex-ul. Nu neapărat că îl lasă... Transpiră din interior către exterior. Exact. Le limită vaporii de transpirație și nu lasă picătura de ploaie. Asta este tehnologia Gore-Tex-ului. Până la o anumită cantitate, 28.000 de milimetri colorând pe centimetru pătrat. Ăsta este Gore-Tex-ul. Eu nu mi-au operit de Bocanci cu Gore-Tex neapărat să nu iau apă în ei când merg prin zloat. Și să fiu uscat. Să fiu uscat, frate. Păi și câte noroi am luat noi prin Africa aia și uite am ajuns Și uscați. ce temperaturi erau? Spune-mi, erau peste 10 grade. În cea mai mare parte a timpului, dar am avut și 0. 0, dar nu era mocirlă, era piatră. Era mocirlă. Deci nu se punea problema că deja că te-ai udat în mocirlă și vrei să faci Uganda? Păi așteaptă-te, frate, la noroaie. Da. Cum n-ai văzut de când mergi în viață. Okay. Ei bine, acele underuri, acele chestii tehnice de interior nu sunt făcute pe lună, fraților. Sunt făcute din materiale care absorb transpirația și o elimină. Deci ăsta e stratul interior. Ăsta este stratul de bază. De la lenjerie intimă, cum îi spuneți așa, la bluză de corp, izmenuță, ciorap, liner. După care vin chestiile intermediare. La bocancul de iarnă, eu vorbesc de linerul pentru bocancul de iarnă, un ciorap normal pentru temperaturile mai gros, mai subțire, din lână, cu plastic, cum îi spuneți, de fapt, cu materiale sintetice, care dă și rezistență. Pentru că dacă ai face 100% din lână și s-au făcut din lână, se rup. Da. Se rup în timp. Le mănâncă molile și așa mai departe. Dar acum avem, iată, avem echipament pentru corp, așa avem și josete și putem să fim uscați. Pe deasupra, dintr-o fel de materiale, iarăși avem bocanci de toate tipurile. Numai acolo cred că putem să vorbim o oră. Băi, singurul lucru care îl recomand, bocancul să alege în funcție de sezon și de zona unde mergi. Sezon, una e bocancul de iarnă. Astea erau discuțiile cele mai lungi la tine la magazin. Da, normal. Întrebarea era, duci, nu ce bocanci vrei, ci unde te duci? Ce faci cu el? Mă duc în Crai e una. Mă duc în Făgăraș și alta. E normal, pentru că în Crai am nevoie de un program mai tehnic, mă duc și mai dau și de stâncă, mai fac o vale, o săritoare și am nevoie de aderență și de acea rigiditate în prima treime a bocancului, pentru stâncă. Băi, mă duc în munții Dobrogei, băi, mă pot duce cu un bocan mai moale, că rare ori dau de stâncă acolo și mă descurc, mă duc în Buila. Mă duc la Cățărat sau mă duc la un trekking? Păi mă duc și colo și colo. Atunci îți un pereche de semighete cum am eu, pe timp de vară, mai rigide, pentru că mai dau și de stâncă. Bocancul se alege, nu-i problema din ce soi de unde mă duc neapărat. Că ar trebui să te întrebe vânzătorul, bă, tu unde vrei să te duci, mă? Păi vreau de toate. Bă, s-au mai inventat, mă, cauciucul all season. Și toți ne spun, bă, nu vă luați de alea iarna și nici vara, că nu nici ca nici măgar. Exact. Bocancul se alege în funcție de mărimea ta, da? Cum îți alegi mărimea? Scoți naibii branțul din branț, partea interioară din bocanc, pui piciorul ca și când ai fii pe el și să ai cel puțin un deget între capătul branțului și degete. Să ții între șosetele. Să ții între șosetele și să ai o lejeritate, frate, pentru că piciorul omului se umflă și mai ales la coborâre și nu știi ce să îl faci anda, îți vine să-l tai și trebuie să aibă loc un piciorul ăla să se miște, să aibă aer, pentru că exact ca la haine trebuie să ai un câmpuleț de aer ca să-ți respire sau să-ți țină cald. E bine, mărimea e cea mai importantă la bocanc. În afară... Până n-am schimbat ultimii bocanci, beleam câte o pereche de unghii pe vară. Băi, eu m-am obișnuit să-mi iau bocanci cu cel puțin un număr jumate mai mare. Număr jumate. Deci eu port 43 și mi-au 44 jumate, pentru că eu îi reglez cumva și din șireturi. Dar asta e o chestie care o practic de ani de zile, de foarte mulți ani. Că știi că se umflă la coborâre și să-i spaci. Exact. Eu la urcare nu leg toate nebunile de șireturi peste tot, pentru că eu am teoria asta, am eu teoria, e treaba mea,
glezna cu cât e mai naturală, are o mișcare cât mai naturală, mișcarea gleznei e naturală, e fără bocanc în picioare. Când ești desculț. Ei bine, nu-mi închid penultima gaică, tocmai ca să las bocancul să fie mai maleabil în partea superioară. La coborâre îmi strâng și partea aia pentru că am nevoie ca gleznă să fie cât mai... Și după aia mai sunt nebunii care merg în sandale, am mai vorbit noi de ei. Să știi că sunt oameni care merg în sandale pentru că au gleznele antrenate, au picioarele antrenate. Și sunt glezne de trekking. Sandale de trekking. Sandale de trekking. Cu talpa ca de bocanc, dar au glezna antrenată, frate, și vezi pe băieții aia. Urmează la țoale. La țoale un pantalon de preferat din punctul meu de vedere elastic, să aibă stretch, să fie stretch. Stretch, dar la pantalon nu prea poți să ții waterproof din cauza asta. Nu. Greu. Pantalonii waterproof ești ca și geaca waterproof, ai în rucsac. Da. Supra pantalonele spunem, nu? E și geacă hard shell. Când vine ploaia, ți-ai pus, din punctul meu de vedere, vara evită să-ți iei pantalonii de trekking waterproof, e o prostie. Da. Pentru că tu ai Dar mi-am luat supra pantalon și nu i-am folosit. Păi n-a fost cazul că n-a plouat ca la mama. Da, a plouat tare, dar tot am preferat, am zis mai bine, chiar dacă mă usuc. Te uscai, frate. Da, te usuci. Adică scopul tău în viață nu este să stai perfect uscat, ci să nu te încingi. Exact. Și până la urmă, dacă vreau confort, rămân acasă. Dacă vreau să nu mă plouă. Ei bine, de vară pantaloni stretch, eu zic stretch, să nu zic elastici, da? Și de ce? Dar pantaloni lungi de fiecare dată. Nu ai pantaloni lungi. Pantalonul de ce nu pantaloni scurți? Că am văzut mulți oameni în pantaloni scurți. Sincer, și eu mi-am luat inițial. Altfel să mă ridic în picioare să-ți exemplific. Genunchii mei sunt praf. Pentru că ani de zile am mers pe ideea că merg cu tirolezi. Făceam pantaloni tirolezi puțin sub nivelul genunchiului, eram tânăr. Mergeam și iarnă și vară în tirolezi, făceam furori în cabane, refugii. Consideram că așa trebuie să meargă un om de munte. Am greșit, pentru că indiferent de vreme, indiferent de temperaturi, undeva la munte acolo există niște curenți care te taie la genunchi și am simțit asta pe propria piele. De 15 ani mă tratez la genunchi pentru că nu mai am cartilagii și asta se datorează faptului că am purtat bocanci fără shock absorber, pentru că am purtat pantaloni 3 sferturi sau scurți și mi-a atacat genunchii. Curenții aia există chiar atunci când credem noi că sunt 30 de grade, într-adevăr. Te tai la genunchi, pentru că acolo genunchiul e foarte, foarte încălzit, ca să zic așa, și trebuie o leacă de răcoare, zic eu, și ți-l face praf. Pantaloni lungi, în primul rând, pentru dacă mergi în crai, n-ai voie să mergi în pantaloni scurs, că te face praf jnepenișul. Eu vorbesc la fel în Apuseni? Peste tot, de fapt, pantaloni lungi, frate. Dacă vrei și capră și, era să zic capră și țap, dacă vrei și cal și măgar, ia-ți pantaloni care se fac și scurți și lungi cu un sărmar, dar eu prefer pantaloni lungi. Pentru iarnă, un perit de pantaloni, într-adevăr, cu un grad mai mare de care să-ți producă căldură, să fie mai călduroși, mai groși, în general din soft shell sunt acești pantaloni. Pentru partea superioară, peste bluza de corp, ori un Polartec, nu fleece. Nu fleece. Mare atenție că e plin de sus prin magazine. E plin de fleece și când vezi un fleece la preț de espresso, îți dai seama că e țeapă. Fraților, Polartec are o calitate pe care ți-o pot exemplifica tot aici, tot la masa asta. Îți bag un plovăr de Polartec veritabil, original, materialul, în apă, ți-l storc și îl pun pe tine. Și nu ți-e frig. Și nu ți-e frig. Pe când fleece-ul e o țeapă inventată la un moment dat de niște băieți din nordul Italiei, nu dau nume, și pe urmă rostogolită spre partea de est a omenirii. Și 90% din tot ce vedem noi pe piață credem că e fleece. Și se vede când pui mâna. Se vede în momentul când vezi că fleece-ul 120 de lei sau 50 de lei și un Polartec e 500-600 de lei, păi puneți problema ce dracu înseamnă asta. E țeapă undeva.
Eu am avut un astfel de fleece, nu poți să-l port deloc, te încingi instant în el. Exact, și nu respiră, crede-mă. Pentru că e frumos, e albastru, băieții ne iau ochii cu designul, dacă e țeapă. După care eu am trecut de elementul numit fleece, de mult nu mai port Polartec. Am Polartec-uri o grămadă acasă, cred că am început să fac și cadou. Eu port acele jachete intermediare, mid-layer, din materiale sintetice. Și materiale sintetice pot, din punctul meu de vedere, nu pufă. Atâta timp cât merg, am materiale, jachete interioare din Primaloft. Primaloftul ăsta ce e? Sunt niște miliarde de firicele foarte subțiri care sunt băgate, noi îi spunem în mod tradițional vatelină. Îi spuneam noi acum 50 de ani. Nu, frate, Primaloftul e o chestie inventată foarte mișto de niște băieți deștepți care se pe categorii. Primaloft, hai să-i spun normal, are undeva la 16 găuri, fiecare firicel din miliardele firicele are 16 găuri și acumulează temperatura corpului tău în acele găuri, da? Există Primaloft Gold, care are 32 de găuri. Deci tehnologia e mult mai... Silver și pe ultima Gold, scuze. E Primaloftul clasic, Silver și Gold. Cel Gold are peste 60 de găuri, fiecare firicel, sau atât avea la momentul când nu m-am documentat, de când nu mai mă documentez eu. E bine, cu cât are mai multe găuri acel firicel, din miliardele firicele, cu atât e mai scump. Poate fi de la 300 de lei o jachetă de Primaloft până la 800-900 de lei. Și te gândești, bă, ce dracu costă atât? Dacă ai grijă de aia... Și mai are o abilitate specială Primaloftul ăsta, expandează la frig? Da, exact. Eu aveam la vremea aceea un... Mi-aduc aminte de stratul intermediar pe care îl puteai desface de pe geacă la anumite jachete, și la jachetele schi, la acele jachete numite 3 într-1. Da. Jacheta interioară poate fi din Primaloft și detașabilă sau jachetă de puf. Nu prea am mai văzut. Mai sunt. Poate că nu le sunt hardcore. Poate că nu le aduc băieții, sunt relativ scumpe. Dacă aduc o jachetă de gorete cu jachetă intermediară detașabilă, deja sar de 2000 de lei la momentul ăsta, că s-au scumpit cam mult după părerea mea. Și mai bine le vizi separat. E bine, iubesc Primaloftul și cred că am 10-15 jachete acasă, în funcție de unde mă duc. Am și de la ieftine, ce-am apucat la vremea aia și încă le mai țin, că mi-e greu să mă despart de ele, și din alea adevărate care le țin, cum zic eu, merg la nuntă cu ele. E bine, întotdeauna cu glugă, nu fără glugă, frate. Pentru că niciodată nu se sprisosească 2 glugi. Bă, mi-e cald, mi-o pun pe cap. Mi-e frig, scuză-mă, mi-o pun pe cap. Și mai frig, sau mai frig, mi-o pun pe aia altă pe cap. S-ar putea să doar să fie soare și să fie de ajuns spre... Nu, nu porcăciulă. Ăsta este un defect sau... Deci port glugi. Am o grămadă de glugi pe mine. Cred că sâmbătă am avut 3. E bine, mai am eu niște teorii ale mele cu jachetele intermediare foarte subțiri din materiale rezistente la vânt și nu neapărat la vânt. Dacă o port pe interior, pe mine n-are, că am geaca exterioară din gorete și mă apără de vânt. Da. În schimb îmi ține temperatura, frate. Eu iarna am învățat, în Antarctica am învățat să mă îmbrac, sincer. Știam să mă îmbrac normal, deci înainte de Antarctica. În Antarctica am testat foarte multe echipamente pentru că mi-a fost frică de frig. Să nu cumva să îngheț acolo. Și am avut al doilea strat o jachetă, cum le putem pe astea de alergat, de biking, de alea subțiri. Da, pentru că eu am nevoie să nu pierd temperatura corpului. După care am un rucsac întotdeauna o jachetă de puf subțire, de vreo 7-8 ani, aceeași jachetă. Care o iubești când te oprești să odihnești, nu? Exact, sau când transpir, că se mai întâmplă și transpir,
pot sau mi-e frig, mi-o pun pe aia, pe mine. De obicei, eu merg în așa fel, sau cel puțin în ultimii ani, cu ce plec din refugiu, cort, cabană, cu aia ajung fără să mă dezbrac. Eu reglez totul din fermoare și din mers. Eu merg până la limita transpirabilității, așa îmi spun prietenii, la deal Romania, la Valescania. Dar frate, pentru că dacă merg tare în sus, transpir. Transpirând deja respir mai greu, deja am un disconfort și eu n-am venit, frate, să fac record mondial. Noi ăștia mai cu puțină experiență nu știm asta și ne opintim la deal. Și după aia vine David pe lângă tine și îți dă viteză. Da, pentru că poți merge 20 de ore fără niciun fel de problemă. La vale, în schimb, nu mă prinzi. Așa este. Și dovadă. Și accidentat, adică cu pană, ca să zic așa, pe față. Aveam pană pe dreapta. Avea pană pe dreapta și ne-a dat viteză o oră jumate în față. Dar nu contează. Contează că dacă mă opream, mă răceam, George. Și dacă te răcești, vezi... Bă, totuși, o oră jumate. Chestii împătrânești. Bă, și coborârea aia, mă uitam pe acolo, erau niște pereți din ăștia unde am coborât în 4 labe. Eu nu știu cum am coborât într-un singur picior și jur. Da, problema e că mi-era rușine de voi, în primul rând, pentru că... Bă, o oră jumate, hai, mă. Nu, mi-era rușine de voi, George. O oră jumate ne-ai dat în față, ce rușine? Lasă 2 ore jumate, mi-era rușine. Cum, mă, te-ai dat... Am coborât din rapelul ăla nenorocit cu 3 metri mai devreme, m-am scos din coardă, a zis, bă, am fost de 7 ori, dă-l dracu de rapel. Și a 3 metri am alunecat într-un colț de stângă și mi-am bulit călcâiul. Astea s-au trecut. Da, acum s-a întărit mai tare decât era înainte. Dar acum nu mai simt, de fapt. Nu că simt când bat în călcâi, simt. Oameni buni, îmbrăcămintea, totdeauna stratul exterior e din punctul meu de vedere trebuie să fie impermeabil, respira impermeabil, 28.000 de milimetri, deci Gore-Tex. Dar cu toate astea am o geacă de felul ăsta, stă mai mult nefolosită, pentru că ajung de cele mai multe ori la o geacă la care doar partea asta de aici am nevoie să fie impermeabilă. Asta de pe aici e o plasă, efectiv, ca să mă pot ventila. George, dacă n-ai folosit înseamnă că n-a dat vremea rea peste tine. Din fericire, am folosit-o odată pe viscol. Pe un viscol am folosit-o. Dar eu mă feresc de munte, iar n-am așa cură. Când ai un echipament bun, parcă vrei să o iei din loc și să te duci. Ok. Problema e că eu am o garderobă undeva la jumate din camera asta și nu exagerez, crede-mă. Pentru că mi s-au adunat foarte multe de-a lungul vieții și totdeauna zic că n-am ce-mi trebuie și săptămâna trecută mi-am mai luat o pufoică. Asta e viața. Ce să zic? Am găsit un preț bun. Ideea e că, ca să vorbim de echipamente, George, ar trebui să mă cheme odată, să vin cu ele, cu ce cred eu. Ne primești la tine în garderobă? Facem un, cum se zice mai nou acum pe internet, un haul. Tu știi? Da, acasă. Serios. Da? Le întindem, le aruncăm pe acolo. Și mi le explici. Păi ți le explic din punctul meu de vedere. Eu nu vreau să dau lecții nimănui, dar am trecut prin foarte multe în viață. Am mers cu cai de lemn și am învățat că un echipament bun, într-adevăr, îți asigură cumva succesul unei și unei expediții. Când am fost la Buila, ai văzut că mai nou mergem eu merg și pe stradă iarna cu niște bocanci tehnici. Da. Care au devenit atât de ușori, sunt mai ușor decât sneakers și decât Puma și Adidas. Tehnologia nouă ne permite, avem acum pantofi din ăștia low, GTX, de la majoritatea producătorilor, care au inclusiv ce ziceai tu că ți-a lipsit ție, spuma aia, că ai zona de contact, ai... Shock absorber, da. Dar ai shock absorber. Foarte important să ai shock absorber. Și mai nou, am văzut în Asia chestia asta, ăștia au o cultură mai nouă pentru echipamentul tehnic, au la niște prețuri exorbitante. Că vorbeam noi de Arc'teryx, știi că e brand din Hong Kong. Da. E brand de acolo. Nu, e brand canadian. Așa crezi tu, că am investigat. Sunt din Hong Kong și au făcut ei birouri în Canada, dar sunt de origine de acolo. Da, așa am zis și eu prima oară. E în direct spus asta, e prima dată când o spui la... Eu nu știam. Sunt canadieni, frățioare. Asta crezi tu. Sunt din Hong Kong, compania este registrată în Hong Kong, au birouri de design în Canada. E șmecherie acolo. Așa, deci... Bravo lor! Bravo lor! Dar ce au făcut, ce au să facă Arc'teryx, sau ce a mai făcut Salomon, iarăși în ultimii ani? Salomon are în Asia magazine de fashion în mall, mai nou. Deci echipamentul tehnic a intrat într-o zonă din asta în care eu, nu o să zic brandul, dar am o marcă care nu se vinde la noi,
care au făcut niște bocanci tehnici, dar discreți. De ce? Mie îmi plac așa de mult cum stau în picior și stai bine în ei și mai nou ăștia au învățat că nu se ne facă colorați, că Salomon îi făceau întotdeauna foarte colorați, da? Sau foarte fistichic, tot felul de Asta era moda, pentru că ei s-au dezvoltat pe piața de running. De running, exact. Acum mai nou ai echipament tehnic pe care poți să-l porți toată ziua. Eu conduc cu aia în picioare și n-am nicio problemă. Dar ce faci cu omul care vrea să meargă în expediții, George? Că există și strada asta. Acum, noi vorbim de două extreme. Eu vorbesc de echipament tehnic pe care l-am adus în stradă și sunt oameni care vin cu echipament de stradă pe munte. Da. Știi cum e? Văd și eu, hai să zic, nebunia asta că s-a trecut pe fashion. Pe fashion. Acum vreo 15-20 de ani, firmele de outdoor râdeau de fashioniști. Da. Și de fashioniste. Chiar a fost la un moment dat o reclamă la o firmă care o aduceam în România. Acum am văzut jachete mai lungi de stradă, din puf, din Gore-Tex. Din Gore-Tex. Niciodată nu o să-mi iau pentru că e prea mult. E prea mult pentru stradă. Eu ce dracu să fac? Dau 1000 de euro pe o jachetă. Uite, ai Moncler, ai Canada Goose, ai o grămadă de branduri de genul ăsta care au adus echipamentul tehnic în stradă. Da, din păcate nu sunt pe strada asta și nu mă interesează. Pe mine mă interesează ca un echipament să-l am acolo unde am nevoie să mă scoată viața. Am văzut geacă de schi făcută pentru stradă. Cred. Da. Și am ieșit din lumea asta. Cum îi spune luxury sport. Luxury, da. Luxury sport. Parcă o găsești prin Courchevel, prin, eu știu, Cortina d'Ampezzo, prin stațiunea prin Chamonix, unde sunt bani, frate, unde vezi bani umblători. Unde vezi bani umblători. Eu acolo mergeam în Chamonix o dată pe an de ziua mea, doar să-mi iau ceva dintr-un magazin, să știu că e de ziua mea, luat de acolo o cămașă, habar n-am, o perie de... Da. Dar acum avem totuși branduri care apar de peste tot. Tehnologia asta a evoluat și uite, vedem inovație, că vorbeam noi anul trecut de cămașa faină de la Turbat, care sunt niște ucraineni de acolo. Băi, le iubesc. Cămașa e genială. Da. Le facem reclamă gratis, dar nu ne-au plătit, nu ne-au rugat să-i promovăm. Eu, frate, 50% mi-e bună vara pe munte sau în jungle când mă duc unde mă arde soarele de mă găsește naiba. Dar ai cămașa acum și dacă ești cu ea, deci nu, tehnic care poate să arate bine, pentru că poți să faci tehnic discret și așa mai departe. De-aia am vrut să vorbim un pic de echipamentul tehnic ca să înțelegeți că dacă auzi sintetic, e un must pe munte, dar poate fi combinat și cu merino. Există anumite straturi, foi, pe care poți să le pui și poți să le combini până când ajungi la multe combinații. Despre chestia asta poate facem un clip separat. Te invit acasă. Le scot pe toate, am un dormitor mare. Vezi că ai zis cu martori iarăși și eu îmi notez și eu să zic, vezi că ai zis. Eu ce să scot de la tine tot ce ai de oferit? Vorba unui prieten, nu cred că ai tu peliculă pe camera și memorie pe card acum. Aseară m-am umplut și eu, mi-am încărcat am 3 aparate de fotografiat și mi-am încărcat, că plec în Columbia și mi-am încărcat. Și nevastă mea spunea, băi, ce dracu ți le încarci, mă, că nu o să car niciunul. Păi de ce? Păi n-ai, mă, telefonul. Uitasem. Camera de pe telefonul meu acum e mai bun decât orice aparat de fotografie care l-am. Eu am aparat cu care am fost în 2009 în Antarctica. Ți-l arăt acasă. Mi-am încărcat bateria ca să văd dacă merge, mi-am încărcat și de fapt nu o să-l cac după mine în Columbia. Acum mai nou sunt sigur că în Columbia, dacă nu greșesc, că avea și Starlink, dacă ți-ai pune minte. Dar nu mai m-a pus să-l car. Dar îți dau eu o sculă de satelit. Ți-am povestit cu Starlink-ul. Când am fost ultima dată în Columbia, nu în Venezuela, în Columbia, am ajuns în junglă, în tabăra de unde ne-am pus noi corturile, tot. Până noaptea a venit puma și ne-a mâncat mâncare. Carne. Aveam carne într-un ponton de ăsta pe apă și am zis, bă, nu intră nici dracu. A intrat puma, frate. Puma, animalul ăla. Ieșim supărați de acolo, eram 10 români. Supărați, bă, ce naiba facem? Unul dintre băieții noștri, dintre români, umbla la un laptop. Și l-am întrebat, bă, Dane, ce faci aici?
Păi fac un transfer bancar. Bă, Dane, ai nebunit? Păi, avea Starlink, George, și ți-am povestit. A fost momentul în care am pus mâna pe telefon, aveam WhatsApp și am vorbit acasă pe video. Și în spate am mâncat mâncare. Și mi s-a dus o parte din misterul junglei. Ți-am povestit de treaba asta. Pentru că eu nu mă dusesem acolo să fac transferuri bancare, frate. Exact. Uite, eu plec mâine la Cluj și un capitol special al cărții mele se numește Sunetul. Uh-huh. În prima carte am avut un capitol special pentru care la care sunt foarte sensibil mirosurile. Mie fiecare munte mi-a rămas în minte cu un miros, cu locuri din lume, nu neapărat munte. Așa și sunetele. Când am văzut Starlink-ul ăla și chestia aia, parcă mi-a dispărut un sunet din jungla columbiană. Așa e. Încerc totuși să-mi păstrez misterul locului fără chestiile moderne. E bine să ai butonul ăla de panică pe ce o să-mi dai tu. Dar povestea e cine vine după mine. Faci ca piratul, îți faci asigurare din aer, vine cu elicopterul. Nu vine, George, vezi treaba. Cine naiba vine după tine cu camăcăi la 10 km de granița cu Venezuela? Pe mine asta m-a preocupat, la 4000 și de metri acolo, noi mergeam deja de vreo 3-4 zile, mi-am dat seama că dacă pățesc ceva, chiar dacă este să cobor pe picioarele mele, mi-ar lua încă 2 zile în jos. Sau, în cel mai rău caz, pățești ceva și să-și facă ea targă să te care, te care ca un sac de cartofi 2 zile. George, când am căzut... Cred că nu-i nimic mai rău. Am căzut și mi-am bulit glezna, călcâiul de fapt, și nu mai puteam călca pe călcâi. La asta mă gândeam, bă, am ajuns să mă care ăștia în cârcă. Și de-aia trăgeam tare să nu mă răcesc. De-aia dimineața, când am plecat de la Chitandara spre Elliot Pass și pe urmă toată nebunia, am zis, bă, dacă stau mai mult de 5 minute mă răcesc și mă adună ăștia, frate, măcar în cârcă, prietenii mei, colegii mei, eu care i-am adus aici. Eu mă simțeam vinovat că am căzut. Și chiar m-am simțit vinovat. Până la urmă, ajută și orgoliul la ceva. Faptul că pe picioare. Adi Coșa mi-a cărat rucsacul, la un moment dat nici rucsacul n-am vrut să-i dau și până la urmă Adi mi l-a luat din cărcă. Dă-l, mă, dracu, care 3 kg. Mi-a luat și rucsacul din cărcă. A fost pentru prima dată în viața mea când mi-a luat cineva rucsacul în cărcă. Cu toate că puteam să-l duc, dar a văzut că mă chinuiesc. Mi-era rușine de voi. Acum o recunosc în fața oamenilor. Da, nu trebuie. Serios, accidentele se întâmplă, nu le poți controla. Dar a fost prostia mea o greșeală. A fost o greșeală. O greșeală nu e neapărat o formă de prostie. A fost prostie. Dacă nu o repeți, abia atunci devine prostie. Păi nu o mai repet, vezi. Ai văzut? Nici nu știu dacă repet Uganda. Serios? Gata, a fost ultima? Nu, să știi că încă mai s-ar putea să mă mai duc o dată. Ți-am arătat exoscheletele alea. Eu ți-am zis, bine ziua. Alo, adică să merg cu drăcile alea nu, fraților, pe picioare mă duc. Asta crezi acum. Deci eu am făcut pariu public și fac acum, nu, am făcut pariu cu tine, dar acum îl fac public. Tu, în viața asta, o să urci pe munte călare pe un robot. Nu, tu nu o să te poți abține, că nu o să mai poți fi cu picioarele tale, o să mergi cu un robot în spinarea lui să ducă unde nu poți. Până atunci vreau să merg pe picioarele mele. Cred că mă bate gândul, uite, dau și eu acum, mă bate gândul să mai fac una pe Ruvenzorii și... Este ultima. Așa am zis și înainte de a opta. Și asta pentru un lucru, George, pentru că au venit oameni care m-am întâlnit chiar și sâmbătă cu cineva și îmi spunea pe munte, bineînțeles. Mi-a zis, băi, când mai faci Uganda, anunță-mă că vreau să merg, dar numai cu tine. De ce cu mine? Că eu am vorbit cel mai puțin decât piratul. Da. Dar aveam încredere pentru că voiau să... Și voi, George, până la urmă, poate nu-l cunoșteați pe piratul. De obrazul tău. Stai că n-ai mers, că... Am mers pentru că dacă eu am iubit muntele și iubesc muntele ăla, le-ați iubit. De cele mai multe ori, noi nu ne bucurăm de bucuria noastră, ajungem să ne bucurăm de bucuria altora. Exact. Multe lucruri le facem... Uite, asta simt eu. M-am bucurat tare mult de... La un moment dat, fericirea voastră. Aduți aminte când ne-am întors, de-abia după câteva zile ne-a fost atât de dor de prin ce am trecut, de-abia când ne-am întors la bine, ca să zic așa.
Bine, dar ne-am întors schiaun după când atane somn într-o săptămână, dar să nu-l simți. Foarte interesantă experiența și eu nu cred că ar trebui să ne auziți aici vorbim frumos de locuri astea îndepărtate. Cred că necesită ani de pregătire. Nu recomand să te apuci acum și să pleci data viitoare. Dacă vrei să te oprești din carieră și 6 luni vrei să te antrenezi aproape zilnic, da, dar n-aș face chestia asta fără niște ani pe munții noștri pe vreme bună și după aceea să o faci organizat, cu ghid, cu toate resursele aranjate. Eu când am văzut organizarea aia din Africa, mi-am dat seama că m-am simțit în siguranță. Logistică, da. Logistica bate tot. Au zis-o și mulți generali, că războaiele nu sunt lupte de infanterie, sunt jocuri de logistică. Everestul, dacă a fost urcat de către români în 2003, să știi că datorită logisticii. Aia m-a terminat și pe mine în 2003. Logistica, un an jumate am muncit la ea, pentru că nu aveam cu cine să o făceam am făcut logistica pentru Everest după ce am citit foarte multe cărți despre logistică, frate. Am citit ce ai scris despre partea de Everest și eu cred că acolo ar mai trebui o carte, trebuie explicată. Între timp au mai ieșit niște documentare care mai încearcă să facă lumină cu ce s-a întâmplat acolo. E o bucată de istorie până la urmă și o bucată de istorie trăită. Da, am dovedit că putem și pentru mine a fost o durere mare, dar nu contează chestia asta foarte mult. Contează că am avut atâta maturitate să pun viața oamenilor pe primul loc, nu neapărat succesul de a merge pe vârf. Da. Și a contat. Dovadă că stăm toți întregi acasă. Toată povestea cu Everest. Eu cred că, încă o dată, merită o carte separată și spusă cu toată sinceritatea, pentru că povestea ta e valoroasă. Pentru că există merit acolo și, din nou, povestea aia încă trăiește. Uite, n-am spus-o eu, a spus un prieten de-a meu, Nae Cojanu, fostul șef al Salvamentului Sinaia, un prieten foarte bun. Chiar am băut vineri o cafea cu el și îmi spunea, poate nu contează pentru mulți faptul că România au ajuns pe Everest. Faptul că tu ai demonstrat că și noi și ai deschis o ușă alpinismului românesc. Sunt foarte mulți care sunt ajutați în momentul de față. Gândește că la momentul 2002-2003, când am organizat o expediție pe Everest, noi nu aveam niciun fel de sprijin. A trebuit să merg... Dimpotrivă, doar tălpi. Numai tălpi și a trebuit să bat la uși mari cu clanțele foarte înalte ca să putem fi sprijiniți, pentru că nu aveam bani să plecăm pe Everest și am reușit să strâng banii. Dar am deschis o ușă, frate. Dovadă că în răstimpul ăsta de 23 de ani deja au venit din spate niște oameni super, super frumoși. Oia Colibășanu, Teo Vlad, Justin Ionescu, mai sunt niște băieți care au mai făcut 8 miliarde, Marius Gane, super prietenul meu care a urcat pe Everest și e unul dintre cei mai buni, după părerea mea, în altitudine. Dar acești oameni aduc performanțe și fac ceva pentru sportul ăsta și pentru România. De ce? Da, dar și pierdem oameni acolo la 8000. Am pierdut și iarna asta, l-am pierdut pe Jolt. Da. Povestea e că l-am cunoscut pe... Le cunoscut pe Da, cum să nu? Păi mi-era client, măi, cum să nu? Am fost toți clienții tăi. Da. Jolt venea la mine dacă geaca lui de Gore-Tex, care tot apare în fotografia aceea albastră, o am și eu. Eu le-am adus de la Terma. Sunt niște jachete din Gore-Tex Pro. Mă dor lucrurile astea pentru că... Jolt se pregătise ca lumea, o făcea bine, se antrena constant. Am vorbit cu el cu câteva zile înainte, șerpașii întinseseră corzile, era pregătit. Da, cred că a stat prea mult la zona, la altitudine, da. Nu dăm noi acum, până la urmă asta e viața și există și riscul de a nu te mai întoarce și el știa foarte bine lucrul ăsta. Păcat. Important e că vin din spate generații mișto de alpiniști și sunt fericit că am deschis o ușă și am lăsat-o întredeschisă când
Da, am lăsat-o. Deci crede-mă că chiar săptămâna trecută am avut o, hai să zic, inspirațională și una dintre firmele care m-au invitat de acolo sprijineau 2 alpiniști. Da. Și le-am mulțumit în fața tuturor Mare pentru alpinismul românesc. Pentru că trebuie să înțelegem lucrul ăsta. E mare păcat pentru o țară care are munte, are mare, noi avem tot la îndemână, să avem în spate atât de mult timp pierdut în care noi nu ne-am explorat corespunzător natura. Explorat, nu exploatat. Explorat. Adică pentru mine este trist în continuare și o spun asta cu tot dragul pentru oamenii de acolo. Am vorbit cu oameni din Baia Mare care nu au trecut în Maramureșul istoric, dar aminte să filmez pe munte și acolo. Da? Sau brașoveni care iarăși... Să dărâmă muntele pe ei și nu au fost pe munte. Da. Exact. Eu sunt unul dintre cei care, cu toată rușinea, trebuie să spun, eu am pus placa în picioare la 23 de ani. Am crescut acolo. N-am, cum să zic, da, tata m-a mai dus pe munte, pe măguri, am mai mers pe acolo, am mers cu lâna aia groasă, cu ud la picioare, dar tot nu sunt bucuros, mulțumit de cât de bine știu munții aia și vrut să-i știu poate mai devreme. Eu cred că este o chestiune culturală în care să fim mai mult, să mâncăm mai mult pește pentru că avem de unde, nu atât de mult burger, să urcăm mai des pe munte, da, să mai mergem Avem unde? Că avem unde, să mergem în delta, să văslim, nu cu barca, cu motor și așa mai departe. Aici m-ai lovit. Sunt cu pescuitul, frate, și cu pescuitul, de fapt. Dar nu cred că te duci cu barca, cu motor acolo să faci scheme. Nu mă duc, stai liniștit, că particip la concursuri, fac... De fapt îmi caut liniștea și mi-am găsit-o în delta după 2003, chiar după Everest. Și m-am îndrăgostit de apă. Nu neapărat. Și delta în mod special. Cum așa? Cum e trecerea asta? Nu înțeleg. Ajută-mă să înțeleg. Nu-i trecere, stai puțin. De la munte la apă? Păi tu o săptămână acolo, o săptămână acolo sau 2 săptămâni. Care e legătura? Cum se leagă astea două? George, poți să... Dacă ai o pasiune, du-o, frate, până la capăt, pe 100%, așa e și cu muntele, așa e și cu treaba asta. Eu mă duc acum în Columbia pe apă și îmi place liniștea aia și îmi place să văd locul noi, nu știu, te pot duce în delta și să arăt niște lucruri de nici n-ai visat. Crede-mă. Și nu te duc să omori peștele și să omori lebedele și... Nu, sunt lucruri minunate și delta noastră e, după părere, eu vorbesc de delta, nu neapărat de... Delta Dunării e, cred că, unul dintre cele mai frumoase lucruri care le-am văzut vreodată pe planeta asta și am văzut multe. Și nu numai munți și locuri. Am văzut delte în lumea asta. Delta noastră este fantastică. Da, este. Și mă bucur când merge cineva cu mine care n-am mai văzut și totdeauna ei cred că te duci acolo și stai cu bățul și aștepți, bagi răma și aștepți. Te duc și vezi după o zi de mers în delta și de pescuit și de văzut că te întorci și cazlat de oboseală. E ca după o zi de pe munte, crede-mă. Dar aminte după 3 zile de concurs, dar aminte după 7 zile cu antrenamente, dar aminte după 20 de zile când am fost obligat să stau în delta, obligat pe bune, că eram carantinat în delta. Eu încă mai am pielete și pivoți, încă mai pot cu muntele, mai văd eu cu pescuitul mai încolo. Aoleo, adică cine merge în delta deja a pus bocanci în cui. Nu. Nu. Uite, îți dovedesc, o să te uiți pe Facebook și o să mă vezi că mergi pe munte și în delta și... Da, te văd, te urmăresc. Și peste tot. Măcar așa. Pentru că îmi place, George. Mă uit și te boscorodesc. Că nu zici, că ești greu de prins. De la Uganda nu te-am mai prins. De la Uganda am făcut foarte multe lucruri de capul meu. În primul rând m-am antrenat foarte bine, că plecam în Pirinei și toată primăvara trecută și vara trecută m-am antrenat, că nu vreau să mă fac de râs în Pirinei. Am participat la niște concursuri, am fost plecat pe afară, m-am dus și eu. Mi-ai zis că am mai fost aproape de cercul polar. Aș fi vrut să... În august am fost. E a 4 ore când plec acum, în iulie, iarăși. Hai să, uite, stăm deja de ceva timp și tu mai ai și altă treabă astăzi. Eu aș sta toată ziua și mâine cu tine. Dar mai zi-mi un pic, că am plecat la început de la asta care la ordinea zilei, cu pinguinii și cu cercul polar. Da. Povestește-mi un pic de zona aia din nordul Canadei, că e o poveste frumoasă. Deci în 2022 ne hotărâsem o trupă
să plecăm în Siberia la pescuit în 2021. A venit războiul, noi plătisem un avans în Siberia la niște băieți acolo și ne-au dat băieții banii înapoi, rușii ne-au dat banii înapoi. Serios? Și am zis, băi, dacă tot am hotărât să plecăm, hai să mergem în altă parte. Și am hotărât să mergem prima dată în Canada, undeva în dreapta Golfului Hudson. Te uiți la Canada și intrând de apă mare, Golful Hudson, și în dreapta e un lac, lacul Evans, și hai să mergem acolo. Măi, George, în viața mea n-am fost atât de departe ca acolo. Nici măcar în Antarctica. Băi, Atât de departe. din Toronto, 3200 km nord-est, ajungi, aveam totul pe hârtie. Nu mai aveam semnal. Ca de aici, nu știu, până dincolo de Portugalia. Da, frate. 3200 km, am făcut 2 zile cu 2 mașini. Una dintre mașini era de aia mare de 3 tone jumate cu echipă, cu mâncare. Mâncare, apă, noi trebuie să ne cărăm totul. De acolo, pe hârtia aia, aveam însemnat că trebuie să ajungem la o barieră. Și am ajuns la o barieră. La barieră apeși pe buton, un indian îți spune, intrăm pe teritoriul indienilor. Până deschide bariera, de acolo am mai mers 359 de kilometri în nord. La o barieră. La kilometri nu vorbesc foarte serios. Știam orășele sătucele unde nu mai aveam semnal, pe o barieră am dat de ea, 359 de kilometri. Atențiune mare, la kilometru 359 face stânga pe un drum 150. Încă 150 de kilometri, băi, am ajuns la o căbănuță, mă. La o căbănuță. Dormiți aici, mâine dimineață vine hidroavionul. Avem cabană, mă, aici la Plaiul Foi. Stai puțin. Băi, era un canadian acolo și am fumat cu el o țigară, că fumam pe vremea aia. Dom'le, din una în alta, băi, dar de ce-s braze așa mici? Niște brazi pitiți și așa. Dom'le, brazii ăștia au 300 de ani. Bă, dai dracu, cum să aibă, că au un an, maxim 2. Nu, 300. La noi crește bradul 2 cm maxim pe an. Pentru că au 2 luni jumate de cald. Vreme călduroasă. În fine, am fost cel mai departe, că de acolo ne-a luat un hidroavion, unde am închis ușa de la hidroavion cu sârmă. Era din 1952 hidroavionul. Am zis, gata, aici vom merlim. Și când am ajuns deasupra pădurii Taigalei, am văzut unde dracu suntem. Adică eram la Cucamăcăi. Dacă se întâmpla ceva, n-aveam niciun fel de șansă. Am supraviețuit 7-8 zile acolo, ne-am întors înapoi. Ne-am înrăgostit de Canada, de nordul Canadei. Și am hotărât anul următor să mergem în partea vestică a Canadei. Adică în partea Yukonului. Și am găsit acolo locație și am fost de 3 ori acolo. Și la vară plec a 4-a oară. De ce plec acolo? Băi, atâta sălbăticie și atâta singurătate de n-ai văzut. Și mie îmi place singurătatea și sălbăticia. E un lac imens unde nu-i vezi malurile. Noi stăm pe o insulă undeva pe un lateral al lacului. Lacul la Martre se numește. Și pe marginea acestui lac locuiesc doar 16 oameni. L-am căutat pe hartă. Lacul la Martre este între lacul sclavilor și lacul urșilor. Acolo am fost de 3 ori și plec a 4-a oară. Anul ăsta s-a întâmplat ceva deosebit, datorită încălzirii globale, și aici vreau să subliniez, pentru că fusesem acolo, știam aproape fiecare loc pe unde urma să mergem. E bine, a doua zi, fum. Nu ceață, fum. Mirosea fum. Băi, de fapt, permafrostul s-a topit, sau pot să spun bine, s-a topit, s-a uscat, habar n-am. De la fulgere se aprinde permafrostul și nu e flacără la suprafață, e pe sub pământ. Și toată verdeața aia, toată uscăciunea aia de sute de mii de ani arde și un fum îl tăie cu cuțitul, adică foarte greu ne puteam orienta, trebuia să mergem pe marginea lacului cu bărcile ca să ajungem, cine știe, la o jumătate de oră de mers. Nu mai tăiam lacul, că nu mai vedeam. Asta până a început vântul. Și am întrebat și oamenii ce se întâmplă. Este aproape de vreo câțiva ani, localnicii, indienii mi-au spus că sunt indieni deja,
Acolo sunt cei 16 locuitori, de fapt, sunt indieni. Și ne-au spus că de vreo 5-6 ani de zile asta se întâmplă vara. Din cauza faptului că permafrostul s-a uscat, s-a topit, de la un fulger, de la un trăznet, naiba știe, de la un foc accidental lăsat de un tembel, se aprinde permafrostul și arde pe interior. Se întâmplă ca și iarna să ardă și să se mențină până vara următoare. Vai, nu cred. Crede-mă. Dovadă e că acei brazi de care spuneam cresc 2 mm, 2 cm maxim pe an, Se topesc în minute. nu, se înalță din cauza încălzirii. Aia care supraviețuiesc incendiilor, pentru că sunt incendii dese de pădure mări. Mai ales din cauza încălzirii. Dacă până acum 5, 6, 10 ani de zile dura 2 luni, maxim 2 luni jumate, vara, temperaturi peste 0 grade, acum durează până la jumatea lui septembrie. Deci bradul crește mai înalt. Eu anul ăsta, în august, când am plecat de acolo, am legat un jnur de ăla de mărțișor. Știi? La un brad am legat de vârful lui acel jnur. Special să văd la anul, de fapt în august, cu cât a crescut. Pentru că oamenii ăia trăiesc, au trăit milenii în altă chestie și în altă climă. ei îmi spun altă climă. I-am întrebat, dar la 1 iunie ce se întâmplă aici? La 1 iunie e gheață, David. Lacul e înghețat. Ok, și când se desgheață? Pe 15 iunie. Pe 15 iunie sunt 25 de grade. Între 1 iunie și 15 iunie. Uneori 20 mai, 10 iunie. Depinde de an. Dar s-au dat peste cap și acolo chestiile astea. Și numai când ajungi acolo îți dai seama de fapt de schimbările catastrofale, că ți le spun niște oameni nativi. Oameni care de-abia știu să spună 3 cuvinte în engleză și vorbesc în limba lor, dar se fac înțeleși. Și anul ăsta, în vara asta, am avut șansa să unul dintre cei care mergeam cu barca, un indian, 2 frați de fapt, și din întâmplare îi chema John și spuneam, unul era mai mare, unul mai mic, Big John, Small John, i-am și acolo, ca în Uganda, m-a dus la un cimitir al bătrânilor lor. De fapt, ei n-au cimitir, au niște totemuri pe marginea lacului. Mi-a zis, ăsta este locul sfânt al satului nostru, aici aducem bătrânii când... Exact ca în filmele cu John Wayne, eu știu, vezi niște tradiții care nu le vezi oriunde. Și suntem chiar la cercul polar de nord. Anul ăsta mai merg încă în zona asta, la anul voi urca și mai sus. Ții minte ce ziceam mai devreme, că au început să treacă bărcile pe acolo fără spărgător de gheață din ce în ce mai... Eu merg pe continent, vreau să trec de Yukon, să trec în Alaska americană. Noi eram în teritoriile de nord-vest, zona asta unde ne aflăm noi. Yellowknife, cuțitul galben, naiba știe, sunt nume indiene, știi, indianul din Tăspart, Vasile, uite, habar n-am cum îi cheamă. Yellowknife n-are legătură cu orășelul ăla, care e capitala teritoriilor de nord-vest, e una dintre cele mai mari zone din Canada. Vreau să merg mai la nord, în Yukon, dincolo de lacul Urșilor, și pentru a vedea zona aia, dar mai ales că eu am călcat în teritoriile de nord-vest, în nordul Canadei, venind dinspre Alaska americană. Eu am fost până la Fairbanks și până la Câinele Rău sau Câinele Roșu, Red Horse, Câinele Calul Roșu, da, nume indiene. Am fost până acolo și am un prieten din Cleveland, un român, de fapt stabilit acolo, din Turț. Ăsta ne aduce, stând Statele Unite și ne aduce țuică turț. Adică e nebun. Și ăsta a ajuns în America căutând aur. A plecat. Nu i-a zis că era în Papa Auro. El a mers cu el la pescuit la un moment dat pe un lac și avea un ciur la el și a zis, lasă-mă pe mal și vină și ia-mă din seară. Și a căutat aur și a găsit niște pepite. A zis, băi, Emile, ce dracu faci cu el? David, am găsit 20 de grame de aur, e valoros. Ăsta vreo 2-3 ani a căutat aur. Eu ți-am zis că aici a căzut acum pe piață, aurul sus. 20 de grame nu nimic. Ce să-ți iei? Ți-ai o geacă de gură, ce să-ți iei? Oameni buni.
George, chiar mă bucur că, uite, din vorbă în vorbă mă descătușești, știi, și îți povestesc niște lucruri care nici nu le-am spus în carte. Poate că ar trebui. De eu te încurajez în continuare să mai zici povești și să mai scrii. Știu că tot timpul ești greu de prins, așa că suntem recunoscători pentru timpul tău. Mulțumim. O să vii acasă la mine să filmezi Vin să știi. și pe alea vechi și pe alea noi. Asta în zilele alea în care familia nu te fugărește. Nu, familia nu, eu îi fugăresc, dar dacă stau mai mult de 3 zile acasă, mă dă afară din casă. Am aflat. Mulțumesc, George, mulțumesc, oameni buni, și iertați-mă pentru toată descătușarea David asta. are și site, davidneacșu.ro. Scrie prea rar, dar are și carte. Încă o dată, Cartea Înălțimilor o găsiți editată la Humanitas. Vine în vara asta. Noi înregistrăm pe început de 2026 și Cartea Inimilor am aflat acum, dacă îi rămâne numele așa. Sper să mă lase domnii de la Humanitas, dar chiar iubesc numele ăsta. Bă, găsesc eu ceva cu dragoste. Vedem. Și David îl mai puteți prinde ocazional, din câte știu, ca speaker prin companii. E una dintre sursele de bani la pensie. Pentru unul ca... Da, eu sunt pensionar, să spun oamenilor adevărul, nimeni nu e perfect. Nu pensionat, retras din de muncii, adică mai muncește doar de plăcere. Exact. Da. David Neacșu, încă o dată mulțumesc. Mulțumesc și vă dacă v-ați uitat. Vreau să le mulțumesc la final mai ales membrilor noștri, cei care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Sunt oamenii care țin luminile aprinse. Poți să fii și tu unul dintre ei. Dacă ai stat cu noi până la final, eu cred că merită să faci o minimă investiție în munca noastră. O să apeși pe butonul Join sau alătură-te sub acest clip. Tot în descriere o să mai găsești link-uri către sponsorii noștri. Încă o dată, acest clip a fost susținut de gb.ro, un magazin de gadgeturi selectate, testate și vândute de noi. Cam atât pentru astăzi, dar până data viitoare, să vă fie numai bine.